Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving! The show goes on! This is my home! They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out! Going nowhere! That ain't going nowhere! That ain't going nowhere! That ain't going nowhere! Boom, baby! Suntem live! Seara de Cripto, episodul 48 din sezonul 7. Puțină magie, puțină vrăjitorie, puțină gălăgie pe chat să înceapă această seară de Cripto. Incredibil de bine, cu vibe-uri bune, deoarece pare că nimeni nu mai are răbdare cu acest spațiu de criptomonede care pare că în fiecare zi ne testează răbdarea, nu? Bă, nu mai e răbdare. Când crește piața asta de criptomonede, alții, desigur, ați zice să nu crească încă,
deoarece încă nu mi-am poziționat capitalul pe care vreau să-l introduc. Dar marea majoritate așteaptă ca piața de cripto să crească și ea cel mai probabil o să crească, deoarece e inevitabil la un moment dat să ai anumite urcări, cum ai avut pe Bitcoin la începutul anului, cum ai avut pe ETH, cum ai avut pe alte criptomonede alternative puține. Asta e destul de clar, puține față de ce am văzut în ciclurile precedente. Acum întrebarea este, a început ciclul de bull market sau nici măcar n-am văzut 1, 2, 5, 10% din acest ciclu de bull market și el urmează? Cel mai probabil, uitându-ne la istorie, el cel mai probabil urmează dacă ne uităm la altcoin-uri. Dacă te uiți la Bitcoin, la Ethereum și la câteva altcoin-uri alese, să zicem așa, bull marketul deja a început. Dacă te uiți la 90% din piața de cripto, bull marketul nu a început și oamenii încep să-și pierdă răbdarea. Tot discutam cu mai multe persoane, nu mai vine, nu mai face, nu mai trece, similar cum am văzut oamenii în 2019-2020 care răbdarea lor, desigur, fiind în piață din 2016-17, a ajuns la final. De asta zic, răbdarea voastră a ajuns la final sau nu, faceți puțină gălăgie pe chat, este duminică, este final de săptămână, încercăm să analizăm, să vedem ce se întâmplă cu piețele și ce s-a mai întâmplat în săptămâna asta care a trecut fulger, nu mai zic de anul ăsta care trece fulger, nu știu, toată timpul e mai relativ decât a zis Einstein vreodată, că e, deoarece suntem, da, țineți-vă bine, suntem în 18 august. 18 august, nu știu, pentru voi a trecut la fel, pentru mine parcă acum eram la începutul anului, pare că Bitcoin își revenea, pare că urma ETF-ul, pare că a făcut all-time high, pare că venea și Ethereum pe turnantă, pare că era ieri. Nu știu cum a trecut atât de repede, am trecut prin mai multe etape anul ăsta, desigur, din piață, cu ETF-ul, cu căderile de piață, cu mersul lateral, cu altcoin-urile care au mai căzut de 2, 3, 4, 5 ori. Am trecut prin chestia, pare că a trecut repede, nu știu, pentru unii poate a trecut mai greu, dar pentru mine anul ăsta, nu știu, august deja, 18, intrăm în septembrie, dacă vine să cred, dar septembrie oricum cred că o să fie o lună foarte interesantă, mai ales pentru cripto și pare că poziționările se fac acum și o să discutăm imediat, nu numai fondurile care în sfârșit au început să mai introducă bani în sfera asta de cripto, fie că intră în private-uri, în seed, în toate chestiile astea, dar am văzut și câteva criptomonede cât de cât alternative alese care pare că mai au cât de cât acolo ceva volum. În rest, uitându-te la volumul de pe piața cripto, zici că da, este liniștea dinaintea furtunii, deoarece volumele sunt foarte scăzute. Istoric, când volumele sunt foarte scăzute, vezi o bubuială destul de mare. Am văzut deja câteva criptomonede care, nu știu, una era la 237%, nu știu, Syscoin cred că urcase câteva așa ciudățele, până și TLM urcase asta undeva la 60%, deci pare că există încă apetit acolo undeva, cred că el o să crească mai în septembrie, octombrie, noiembrie acest apetit pentru risc. Vedem ce mai zice și Jerome Powell, că vine săptămâna viitoare și vorbește nu la FOMC, săptămâna viitoare miercuri o să avem Minutes, FOMC Minutes, pentru cine nu știe ce este FOMC Minutes, nu vine nici Jerome Powell, nu vine nimeni să vorbească, doar se dă presei ce s-a discutat la ședința precedentă, ok? Se dă transcriptul cu ce s-a discutat la ședința precedentă. Apoi vine Jerome Powell vineri, dar nu la FOMC, ci la Jackson Hole, e mai invitat la simpozioane de-astea, îți dai seama, economice, în care vorbește el și cu alți, să zicem așa, șefi de bănci centrale. În trecut a fost și doamna Lagarde, au fost mai mulți acolo, nu știu dacă va fi cazul și anul ăsta, dar vorbește la Jackson Hole și vom vedea, deoarece este prima dată când vorbește după ce am văzut acea cădere, acea panică majoră cu Japonia, care pare că a fost o panică, deoarece piețele tradiționale și-au revenit și au închis extrem de bine săptămâna și ne uităm imediat pe ele. S-a mai întâmplat ceva în toată nebunia asta, Trump câștigă teren în fața Kamalei, cu toate că a pierdut teren, a pierdut la 70% cât era pe Biden acolo, acum vreo 2 luni jumate, a ajuns ca să aibă doar 45% la un moment dat față de Kamala, care era deja favorită. Acum pare că s-a mai echilibrat. Ultimul sondaj de pe Polymarket undeva la 50-50 în momentul de față, ceea ce eu vă ziceam că o să se întâmple. De ce această cădere pentru Kamala? V-am explicat de ce, care a fost, să zicem așa, teoria campaniei ei și care a fost, să zicem așa, lucrul ăla care a dus-o în sus, faptul că n-a zis absolut nimic. Și v-am zis, când va începe să dea drumul la gură, o să piardă foarte, foarte mult. Cum a pierdut și Trump, că a mai zis unele chestii nu atât de bune din punctul meu de vedere, dar a început Kamala să vorbească ea despre inflație, cum o să ducă ea inflația în jos, despre economie, despre...
N-are nicio treabă. N-are nicio treabă. Plus că oricum nu poate să impacteze ea, nu poate să aibă un impact ea asupra inflației, deoarece ne-a zis Jerome Powell că el decide și cu comitetul lui ce se întâmplă cu politica monetară, nu? Ce impact ar putea avea? Cum ar putea să vină să facă ceva când oricum ea a fost lângă Joe Biden în ultimii 4 ani în care inflația a urcat. Pe de altă parte, Trump zice că el va face, va rezolva, că ăsta Biden a făcut inflația. Nu, de fapt Trump a făcut-o, Biden a moștenit-o și a dus-o și mai sus prin politici cât de cât ciudate pe care le-a avut și Biden. Amândoi, îți dai seama că sunt de vină pentru asta, dar în mare parte ei nu pot controla neapărat politica monetară SUA, doar sunt chestii de campanie și Biden și Kamala și Trump nu poate să controleze de fapt inflația din SUA, că n-au cum să o controleze, ok? N-au cum, dar trebuie să vorbească despre subiect. Și ieri ce să vezi a vorbit Kamala și-a dat cu bâlta în balt. Ieri și imediat a picat un sondaj. În această campanie va câștiga cine vorbește cel mai puțin, cine vorbește, cine deranjează cel mai puțin, e perfect. Ai văzut că și în România e la fel. Bă, le frică să vorbească. Nu știu, cine candidează în România acum? Am văzut par pe o singură persoană care își face campanie. Știți foarte bine, cred că domnul Simeon e singurul care face campanie, așa cum o face el, îți dai seama cu, la fel ca Trump, dăm tot, votați-mă că facem nu știu ce, facem nu știu ce. Dar în rest, cine? Mai văzut pe cineva că face campanie? Le frică, mă. Le frică deoarece acum a internetul, oamenii sunt mai educați, imediat văd, imediat analizează, imediat trec un filtru. Nu mai e ca în trecut și le frică să scoată orice pe gură, deoarece știu că nu mai poate să treacă pe sub preșuleț cum au trecut în trecut. Ok? Bun. A ținut Kamala un discurs. Exact. Asta s-a întâmplat. A ținut Kamala un discurs. Îți dai seama că dacă o să mai țină câteva discursuri de genul ăsta, poate ne uităm un pic. Deci dacă o să ținem discursuri de genul ăsta, încă 2-3, la revedere, Kamala. Vedem ce o să facă. În luna asta septembrie o să avem și condamnarea sau necondamnarea lui Donald Trump. O să avem și acel debate între cei doi pe 10 septembrie, care sper să-l analizăm, dar probabil o să fie pe la 3 dimineața, nu știu. Cel mai probabil o să fie pe la 3 dimineața. De-aia ne place Jerome Powell, că Jerome Powell vine la ora 9, ora României, care de fapt e undeva 2-3 în Statele Unite, ceva de genul ăsta. Ok? Bun. Vine tati bull market, cum să nu vină? După bear market ce vine oare? Asta este ciclul economic și asta va fi întotdeauna. Că durează ceva timp, da, durează, asta e. Răbdarea, am mai explicat treaba asta. Cei din Web 2 sunt deja, oricum știu, le au pe astea cu răbdare. Investitorii din Web 2 sunt mai așezați. Investitorii din Web 3, și aici mă refer în mare parte la cripto, nu sunt așezați, deoarece e și sfera asta de gen lifestyle, de mentalitate, de gen, nu știu, nu sunt de așezat și încearcă să ia cât mai rapid gain-uri din piață, ceea ce nu merge așa de multe ori, adică ai nevoie de o anumită structură, ai nevoie de un anumit timp, ai nevoie de o anumită reacumulare, ai nevoie de lichiditate, care momentan nu există pentru altcoinuri. Poate va exista când se va tăia dobânda de referință, undeva în septembrie. Nu există câteva chestii din puzzle pentru a putea vedea acea explozie și pentru altcoinuri, nu? Cum am văzut poate pentru Bitcoin, dar nici pentru Bitcoin n-am văzut ciclul ăla ascendent. Acum o să zici teorii peste teorii, că shortează Jane Street, nu? Care e un fond, sau market maker, sau toate la un loc este Jane Street ăsta, depinde cum vrei să-l iei, sau shortează Xulescu, că noi am mai vorbit de manipulări și da, se pot face pentru că există lichiditate scăzută. În zona asta de lichiditate scăzută, da, pot face manevre, pot suprima prețul, ceea ce se întâmplă în momentul de față cu cripto și cu Bitcoin. Am mai făcut asta și în trecut, da, în trecut erau alți stăpâni, erau stăpânii care încă sunt și acum activi, cei de la Binance, cei de la Bybit, cei de la... Și aici mă refer la market makeri, nu la exchange per se, ci la market makerii care activează acolo în Bybit, în Binance, în toate exchange-urile astea, ok? În trecut ei erau stăpânii și ei manipulau, să zicem așa, piețele într-un fel sau altul. Acum, desigur, au venit băieții mari și băieții mari au mai mult capital și știu mai bine cum să joace acest joc decât ceilalți. Dar nu se poate duce această manipulare la infinit, deoarece la un moment dat o să ai un short squeeze destul de mare, mai devreme sau mai târziu, că n-ai cum. Ai supply-ul Bitcoin, supply-ul Ethereum care este în scădere, ai halving-ul, ai toate astea care la un moment dat o să se vadă și în preț. Numai că momentan nu există acea lichiditate ca să putem sparge o anumită barieră, bariera fiind zona aia de 70.000 pentru Bitcoin. Cred că odată ce Bitcoin va sparge 70.000 și va face un nou all-time high și altcoinurile vor ține pasul de data asta cu Bitcoin similar cum a făcut în 2020. În 2020 Bitcoin urca, a trecut de all-time high, altcoinurile încă nu erau decise, când Bitcoin a urcat 25-30.000, de-abia atunci au venit și altcoinurile
altcoin destul de agresiv din spate, deoarece s-au făcut bani cu Bitcoin, din acei bani care s-au făcut cu Bitcoin s-a făcut și tranziția spre ceva altcoin-uri și riscul a început să devină unul din ce în ce mai ridicat. Acum încă nu suntem în teoria aia, dar ca și poziționare acolo cred că mergem. Da, mergem și pe a avea partea asta de risc mai ridicat în piețe, mergem și spre recesiune. Care se va întâmpla prima? Păi din punctul meu de vedere, prima dată trebuie să se întâmple partea de risc în piețe înainte să ai un colaps economic. Nu? De cele mai multe ori așa vezi o euforie mare, vezi un risc, un apetit de risc destul de mare din partea investitorilor. Dar n-am văzut. Și apoi da, ești spre drumul spre recesiune, dar nu cred că e acum. Noi am mai analizat toți indicatorii aia care ne-ar putea arăta recesiune și aici ne uităm în mare parte la piețe, ne uităm neapărat la, nu știu, șomaj, toate cele, ne uităm și la șomaj, dar șomajul încă e sub control, vrei să vezi mai mult de atât, vrei să vezi o cumulare între mai mulți indicatori ca să poți să zici, ok, știi ceva, acum se întâmplă recesiune. Nu, probabil în prima fază vom vedea din nou un sentiment de risc mai ridicat în piață și de-abia apoi, după ce sentimentul ăla de risc va ține, nu știu, 6 luni, un an, 2, habar n-am, de-abia atunci va avea un dezechilibru și mai mare și vei vedea o recesiune venită din nimic și foarte, foarte rapid. Cel puțin asta este teoria momentan, pare că piețele cam asta urmează să facă, cel puțin asta ne arată că urmează să facă, piețele sunt imprevizibile, asta nu înseamnă că noi nu putem avea, să zicem, o idee, un plan, o strategie per probabilități, pentru că, da, nimeni nu știe ce o să facă, ce o să întâmple cu piața mâine, peste o săptămână, peste o lună, peste un an, peste 10 ani și tot așa. Trebuie să ai un plan, o strategie și să joci probabilitățile de piață, desigur, după ce analizezi anumite chestii, că nu așa din vânt, vine, nu vine. Sau te uiți pe social media, zici, mamă, mai vine o recesiune cum vine de 15.000 de ani. Mai vezi pe Kiyosaki odată că vine, gata, mă, recesiunea și na, trece un an, trece 2, trece 3, trece 4, trece 5, S&P all-time high, Bitcoin all-time high, crypto all-time high și tu aștepți recesiunea, știi? Adică nu așa, știi? Trebuie să ai o structură, trebuie să ai un plan, trebuie să ai o analiză pentru a-ți baza acțiunile, deoarece trebuie să ai și acțiuni, că de asta ești în aceste piețe, să ai acțiuni. Fie că ești investitor, fie că ești trader, fie că ești orice, swing trader, fie că ești orice, ok, în această piață trebuie să ai o analiză. O analiză pe care ți-o faci urmărind anumite persoane care au un track record bun, adică te uiți la persoanele și zici, bă, uite, aici a avut dreptate, aici a avut dreptate, aici a fost mai aproape de adevăr, aici a greșit, aici a greșit, aici a recunoscut că a greșit, aici a recunoscut că a greșit, adică trebuie să te uiți la persoane care își pun și banii unde este gura, care spun că și au greșit în anumite puncte din piață, deoarece nu putem avea dreptate întotdeauna cu ce se întâmplă în preț, dar te uiți și la ei, te uiți la X, Y, Z și zici, ok, opinia asta. Care pot să-mi formez și eu o opinie personală după ce am văzut aici în toate astea? Da, ok, hai să vedem care e structura, care e planul, care e analiza, cum mă poziționez, ok? Poziționarea mea, ca să mergem direct la treabă, este una de a-mi crește riscul. Până acum am avut risc scăzut, am mai repetat. Vreau să-mi cresc riscul prin a mai adăuga pe anumite poziții de altcoin în perioada viitoare, având în vedere că dominanța Bitcoin este foarte, foarte sus. Un ciclu de bull market nu s-a terminat de cele mai multe ori, niciodată, dacă este istoria criptomonedelor, cu Bitcoin la o dominanță atât de mare. E diferit de data asta, momentan nu putem spune asta, deoarece suntem puțin după halving. De obicei, lucrurile mai importante se întâmplă la un an distanță după halving, ok? Nu imediat după halving. Deci încă nu suntem în teoria de a spune, mă, e super diferit de data asta, dominanța va merge numai în sus și nu vom avea acel relief pentru altcoin-uri care se preconizează mai devreme sau mai târziu că niciun ase nu merge doar în sus și doar în jos. Okay? Piața ține un trend la un moment dat trendul ăla se stinge. Cred că trendul ăsta cu dominanța ridicată posibil să se stingă odată cu Solana. Și aici la ce mă refer? Odată cu Solana, toate meme-urile pe Solana, ce se întâmplă acolo. O implozie a ecosistemului Solana ar putea, să zicem, a ajuta restul pieței pe termen median, adică altcoin-urile celelalte. Putem avea o implozie pe Solana? N-aș zice momentan, dar sunt niște red flags acolo la care am mai vorbit. Dacă vă uitați la unlocks, dacă vă uitați cine are monede, dacă vă uitați la inflație, dacă vă uitați la structura blockchain, dacă vă uitați la mai multe chestii care, apropo, blockchain
blockchain-ul încă este în beta. Încă este în beta, pentru cine nu știa, încă n-au ieșit în beta cei de la Solana. Sunt acolo câteva chestii care, da, te pot duce spre anul viitor în a avea, să zicem așa, anumite probleme în ceea ce privește Solana. Și de acolo, desigur, odată ce Solana are anumite probleme, lumea va migra spre alte chestii. Care sunt acele chestii? Desigur, probabil celelalte altcoin și probabil lichiditatea se va întoarce în proiecte cât de cât solide. Deja vedem unul dintre ele de care vă tot ziceam de atât timp, este Aave care a stat extrem de bine și arată faptul că DeFi-ul este aici să rămână și DeFi-ul se întoarce ușor, mai ales spre final de an. Deci Aave clar este acolo pe listă pentru a avea, să zicem așa, o analiză a acestei criptomonede dacă vreți să fiți, să zicem așa, investitor mai pe termen lung. Asta foarte bine pe durata timpului, ok, acest Aave, dar mai sunt și altele pe care le vom analiza imediat. Bun. Respir, vreau să vorbesc și cu voi pe chat, lăsați un comentariu acum, imediat mergem la treabă, să mai întâmpla ceva între timp ce lăsați voi comentarii aici. Aurul a făcut all-time high istoric vineri, din câte țin minte, vineri am avut all-time high pe aur. Ce înseamnă asta? Probleme, neprobleme? Vă ziceam că aurul înainte cu un an, doi, înainte de recesiune, dacă e cazul 2006-2008, trebuie să aibă un raliu înainte. Pare că da, pare că aurul se pregătește, dar 2500 nu mi se pare suficient în a trage concluzia că da, ne așteaptă vremuri grele. Nu, aurul trebuie să meargă și mai sus, trebuie să meargă 2800, 3000, 3200. În regiunea aia ai putea să te întrebi, bă, se întâmplă ceva nasol, ok? Deoarece aurul crește de ceva timp, crește de 6 luni, 8 luni, 9 luni, nu stă în lateral cum a stat până acum 10 ani de zile, crește, ok? În momentul când aurul crește, da, este problemă, dar vrei să vezi o creștere mai amplificată pe o durată de 6 luni, un an în ceea ce privește aur. Adică dacă aurul atinge 2800-3000, atunci am putea intra într-un scenariu de recesiune în care, da, și aurul va pica destul de agresiv. Adică nu te gândi că dacă tu vezi o recesiune și vezi aurul că este 2800-3000, zici, mă poziționez în aur pentru că aurul a mers bine. Nu, e o istoria și aurul va pica destul de agresiv în momentul când recesiunea va lovi. De asta am zis, suntem pe drumul în care riscul va veni mai ridicat, cel puțin asta ne zic datele, nu zice faptul că se taie dobânzile și toate cele, dar suntem și pe drumul pe o recesiune. Eu zic că prima dată vom vedea riscul și de-abia apoi vom vedea recesiunea că lovește, ar putea să mai dureze încă 2 ani. Da, șocant, ar mai putea dura ceva timp, ar putea duce acest lag economic extins, ar putea duce până în 2026 pentru a putea avea lovitura aia din punct de vedere al unei recesiuni care vedem cum vine dintr-o deflație. Noi am mai vorbit de mult timp, sunt ani deja în legătură cu deflație. Când inflația a început să urce, vorbeam că de fapt inflația nu e atât de rea, că ea oricum va fi stabilită la un moment dat. Deflația este cea rea și poți să iei istoria Japoniei ca să poți să observi ce s-a întâmplat acolo. În deflație, o stagflație despre noi care am mai vorbit de mult timp aici pe canal, cu toate că eu nu o văd momentan. Mereu se discută despre stagflație de fiecare dată când sunt ceva probleme, când inflația e în picaj, când șomajul este în urcare, când încetinirea economică este pe masă. Mereu se vorbește de această stagflație, dar ea niciodată n-a luat contur și nici nu va lua contur din punctul meu de vedere o stagflație atâta timp cât ai această decizie de a printa bani de fiecare dată când ai probleme economice. E foarte greu să intri într-o stagflație de genul ăla, deoarece poți să printezi bani și poți să faci inflația la loc. De ce poți să printezi bani? Am mai vorbit noi despre asta, ca să fie simplu pentru toată lumea, deoarece SUA are dolarul. Dolarul este o reserve currency. Toată lumea vrea dolarul. Ei printează acei bani, dar acei dolari sunt, să zicem, rulați în economia globală. Adică cei dolari sunt doriți de alte țări, ok? În alte țări, sigur, este Japonia, dar și alte țări, ok? Care au foarte multe datorii. Nu se de asta e rău când dolarul urcă foarte, foarte agresiv din punct de vedere al datoriei. Dar atâta timp cât se va printa bani, frate, pe probleme, nu vom intra într-o stagflație, ok? Atâta timp cât vom avea un aport tehnologic mare în care tehnologia evoluează, nu neapărat de la an la an, dar de la 5 ani la 5 ani, cum am văzut că economia, să zicem, e în tandem cu tehnologia, nu vom vedea o stagflație și pare că încă noi suntem în stare să avem această tehnologie care să evolueze în continuare. O problemă majoră și poți să te gândești la stagflație e momentul în care nu o să mai ai un aport tehnologic masiv, adică când tehnologia nu o să mai urce, nu vedem asta, adică nu poți să zici că mergi
într-o stagflație, având în vedere că AI-ul a bubuit în ultima perioadă și a venit ceva nou în economie și asta ar putea fi doar începutul în ceea ce privește AI, ok? BTC DAM, da, de obicei cade când intrăm live, nu știu, vor fi ceva bani pe acolo care îl shortează, n-are mare dump, îl vedem aici dacă ne uităm aici pe el, stai așa, că trebuie să tragem un pic de ecran ca să se vadă extrem de bine, facem așa frumos. Și voila! Voila! 59.596 pentru BTC, uite așa arată. Uite așa arată graficul Bitcoin, ok? Ai zice bullish, bearish și din punctul meu de vedere cât de cât neutru, încă să zicem așa în favoarea taurilor, din punct de vedere al piețelor overall, deoarece piețele și-au revenit rapid după acel hit economic pe care l-am văzut din Japonia, în care Banca Japoniei desigur a intervenit destul de rapid pentru a stăvili lucrurile acolo, adică au zis că nu or să mai crească dobânda de referință, ok? Și probabil vor interveni în caz că din nou acel carry trade va fi pe masă din nou. Deci au rezolvat pe termen scurt, să zicem, problema. De asta nu sunt încă, să zicem așa, urs în ceea ce privește Bitcoin aici. Nu sunt urs pentru că din nou Bitcoin are de recuperat aici în ceea ce privește acțiunea prețului față de celelalte piețe tradiționale. S-a mai întâmplat și în trecut, în 2019, ca similar, în care piețele tradiționale urcau și Bitcoin era în cădere și chiar a capitulat atunci cu corona, cu toate că dacă te uiți aici în 2019, caz destul de similar, în care și altcoinurile performau similar. Aici, dacă ne uităm la 2019, urcare destul de impresionantă pentru Bitcoin. Din bottom s-a dus din 3281 până în regiunea asta de aici de 13.635. Eram în piață, chiar făceam videouri aici pe range-ul ăsta, făceam videouri și aici. Canalul ăsta a început din 2018 pentru cei care nu știu și analizam Bitcoin în regiunea asta. Un trade foarte bun pe care l-am avut atunci în 2018 a fost shortarea acestui nivel de aici pentru BTC din regiunea asta, vremuri foarte interesante. Atunci credeam că piața, majoritatea, nu neapărat eu aveam un plan destul de bun și credeam că piața își va reveni, dar mare parte din cei participanții din piață aveau ideea că s-a terminat aici pe această cădere în 2018. Am trecut peste, am ieșit din zona asta, a ieșit Bitcoin foarte, foarte frumos, s-a dus în regiunea 13.000. Apoi 2019 s-a cam tranzacționat așa, în timp ce bursa americană mergea în sus, Bitcoin mergea în jos și atunci din nou toată lumea zicea ok, nici măcar când performează bursa americană cripto nu poate. Își revenise aici un pic în 2020, dar apoi a venit acest Black Swan în care toate piețele au căzut în tandem. Dacă nu era Black Swan-ul ăsta, probabil Bitcoin mergea în același tandem cu bursa americană în 2019-2020, aici mai ales în 2020, adică pe zona de revenire. Am avut această spaimă în care din nou marea majoritate a participanților din piață au considerat că s-a terminat aici, având în vedere că te-ai întors spre low ăsta format în regiunea de 2018 aici pentru BTC, undeva în regiunea de 4.000, de fapt a fost 3.800 dacă ne uităm pe Coinbase sau pe altele față de regiunea asta aici de 3.200, dar din nou, odată ce piețele și-au revenit și a revenit și Bitcoin aici, în același range, ok, foarte, foarte rapid. Clar, nu poți compari 1 la 1, deoarece aici era 2019, acum suntem în 2024, aici ratele nu erau atât de ridicate, aici îți dai seama după ce s-a întâmplat asta, ratele de dobândă au căzut, dar 0, le-a dus, dacă țineți minte, Jerome Powell la 0 aici în regiunea asta și apoi am avut acea printare de bani masivă care încă există destul de mulți bani în economie din range-ul ăsta de aici, care mulți dintre ei încă sunt pe margine. Dacă vă întrebați cum vedeți, asta am mai explicat, uitați-vă la companiile de tech și capitalizările lor din trecut și acum, în care avem multe companii care au trecut de 3 trilioane. Nu le-au menținut unele dintre ele, dar multe au trecut de 3 trilioane, deci capital există, capital intră, capital iese și la un moment dat va reintra din nou. Ăsta este ciclul economic și el nu se va schimba atâta timp cât orice greșeală care se face în economie este rezolvată prin printare de bani și n-au cum, am mai explicat asta, nu au cum să nu o facă. Odată ce s-a întâmplat prima dată,
nu mai poți da înapoi. Când s-a întâmplat prima dată, știm foarte bine, gold standard 1971, Nixon a scos dolarul de sub gold standard atunci, în 1971, și de atunci inflația a rupt. Au venit niște probleme economice, dacă țineți minte, 80-90 cu Paul Volcker, când inflația s-a dus la cer din, desigur, printarea de bani, care te valorizează. Banii pe care îi ai în portofel, adică $1, ce cumpărai cu $1 în 2000, ce mai cumperi acum cu $1 sau cu €1 sau cu un leu sau cu toate astea, nu mai e aceeași putere de cumpărare. Unii ar zice că a picat chiar puterea de cumpărare cu 99,9% în ceea ce privește dolarul din 1971 până în prezent. Totuși, trebuie să acumulăm și o creștere economică. Fără această inflație, fără această printare de bani, nu am fi avut niciodată acest aport tehnologic ridicat, deoarece mare parte din ce s-a întâmplat din 1971 până acum în 2024 ați văzut o urcare mare din punct de vedere tehnologic pe care n-ați mai văzut-o. Lucrurile s-au întâmplat mai rapid în ăștia, 50 de ani decât s-au întâmplat în ultimii 500 de ani. Okay? Adică în 50 de ani după ce ai văzut acea printare de bani, acea scoatere de sub gold standard, ai văzut și aportul tehnologic a urcat. Ai văzut internetul, ai văzut .com bubble, ai văzut toate companiile astea de tech, ai văzut AI-ul, ai văzut tot ce s-a întâmplat până acum. Faptul că suntem aici pe YouTube se datorează într-un fel sau altul probabil ce s-a întâmplat atunci. Asta e chestia pozitivă. Reversul medaliei e faptul că banii stau devalorizați și avem inflație, ok? Dar mereu banii se plimbă. Nixon, când a făcut acea mutare, probabil a știut că odată ce scoate dolarul de sub gold standard, gap-ul între bogați și săraci va urca. Dar vezi, sunt unii bogați care fac și ceva cu banii respectivi, adică îi bagă în tehnologie, îi bagă în dezvoltare, îi bagă chestii de genul ăsta. Banii întotdeauna ajung la cei care știu să-i drămuiască în acest tip de economie, să zicem, inflaționistă, în care ne aflăm în momentul de față. Ok? De asta am și avut această urcare. Nu e totul negru, vezi? În viață, în natură, în economie. Bă, nu e chiar negru tot, ca să dăm și reversul medaliei. Fără această inflație, fără această printare de bani, nu am mai fi ajuns aici din punct de vedere tehnologic. Acum, voi luați cum vreți. E bine, e rău, e și bine, e și rău, depinde cum o înțelegi, depinde cum te poziționezi, ca de fiecare dată. Tehnologia poate să fie și bună, tehnologia poate să fie și rea. Blockchain nu poate să blockchain nu poate să fie și bun, blockchain nu poate să fie și rău. Adică bun că îți dă acces să poți să tranzacționezi când vrei tu, fără a putea trece printr-un third party. Aici ne referim la o bancă. Poți să transferi peer-to-peer de la mine la tine. Dar, pe de altă parte, dacă intră guvernele și iau această tehnologie, poate să o pună să lucreze în defavoarea noastră, deoarece ar putea vedea toate tranzacțiile care se întâmplă pe blockchain și de unde au plecat ele și toate cele, ok? Adică ai putea avea o transparență masivă în ceea ce privește politica asta monetară individuală, ok? Deci depinde cum o iei. Dar de acolo, ok? De acolo a plecat această inflație în 1971 și am trecut prin 80 atunci în care Paul Volcker, știm foarte bine ce a făcut, a ridicat dobânzile de referință foarte, foarte rapid. Cred că erau la 0, 1, nu știu, a ridicat la 8, 9, nu mai țin minte, ceva pe acolo, ceva rapid într-o singură ședință. Am văzut o recesiune, recesiunile vin de fiecare dată deoarece a existat această imbalanță dată din printarea aceasta masivă de bani. Problema e, cel mai impactat om din societate este cel care nu înțelege ce se întâmplă în societate, în care omul care, cum a zis și Jerome Powell, lucrează de la 9 la 5, nu investește nimic, nu are răbdare, nu are un plan, el este cel mai impactat deoarece el primește bani și banii ăia pierd putere de cumpărare în fiecare zi, în loc să-i bage în ETF-uri, măcar în titluri de stat sau să-i bage în investiții în acțiuni sau o mică parte și în cripto, adică să-și diversifice sau în real estate sau în alte zone. Măcar dacă i-ar diversifica într-un fel sau altul, tot ar putea, să zicem așa, crește din perspectivă economică. Dar neavând educație, neavând toate astea, e foarte, foarte, foarte greu să știi cum să zdrămoiești, să zicem, partea asta de investiții, având în vedere că noi de unde să știm, mai ales în România, de unde poate să iei istoria noastră? Foarte greu. Noi am fost la jos de tot mulți ani, suntem jos
jos de tot în ceea ce privește investițiile, spre o deosebire de alte persoane din alte țări. De asta e greu să ne comparăm, dar ne ridicăm și noi, nu? Trebuie să ne ridicăm și noi la un moment dat, să înțelegem și noi acest aspect în ceea ce privește această politică monetară, care, din nou, poți să o vezi și bună și rea, depinde foarte mult în ce zonă te afli, dar dacă o înțelegi că nu ar trebui să ții prea mulți bani în contul bancar, ok? Asta trebuie să înțelegi. Acum, să-i bagi pe toți în cripto, nu, asta ar fi o nebunie, să zicem, dacă, să zicem, n-ai plan cu ce să mănânci mai joi, vineri, sâmbătă. Nu, poți să-ți aloci o parte, dacă să zicem că ai ceva bani, gen, ai 100, 200, 300, 400, 500 de mii sau ceva de genul ăsta, sau 50 de mii, whatever, ai bani, să zicem, cât de cât acolo, pe care tu i-ai strâns, ai drămuit, bă, nu e bine să-i ții în contul bancar, istoria ți arată asta, fie că îi bagi într-o locuință, să zicem așa, pe care o închiriezi, mulți ar zice, nu faci asta, mulți zic, bă, nu e chiar rău, deoarece acea locuință pe care tu o cumperi acum, de exemplu, la 120 de mii, 110 mii, 100 de mii, aici ne raportăm la prețuri din București, care încă sunt scăzute, eu v-am mai zis treaba asta, mulți ziceau, nu că vine un mega crash în ceea ce privește piața imobiliară din România, nu vine, pentru că noi suntem încă în spate, uite la Polonia, unde au ajuns prețurile acolo în ceea ce privește apartamentele, că sunt aproape ca aici în Olanda, înțelegi? Adică trebuie să înțelegi că încă n-am ajuns să zicem, bă, e o bulă, să zicem, în spațiul ăsta imobiliar. Încă nu, dar cel mai probabil se va întâmpla și o încetinire acolo la un moment dat, dar pe termen lung, pentru că salariul crește, dacă salariul crește înseamnă că și bunurile pe care le cumperi cresc și aici ne referim la prețuri și asta înseamnă că și imobiliile cresc, mai și toate lucrurile cresc pe termen lung. Dacă ele, să zicem așa, nu sunt atât de ușor de găsit. De asta și Bitcoin probabil o să crească pe termen lung, de asta și aurul inevitabil o să crească pe termen lung și alte chestii o să crească pe termen lung, dar tu cumperi apartamentul la 100 de mii, poți să-l închiriezi, faci ceva bani pe el, nu știu, 400-500 de euro, abar n-am cât mai e în România acum, dar nu numai asta îți rămâne, că mulți ar zice, mamă, mai au dat 400-500 de euro și îmi țin banii, pe caz, nu, dar el crește, el e ca o investiție, ca un asset, adică ai un asset, el crește în valoare, peste 10 ani în care tu ți-ai luat, să zicem așa, 500, 600, crește și cât dai pe chirie, 600, 700, 800 de euro și tot așa, crește și valoarea lui, adică 100, 150 de mii, 200 de mii, 250 de mii, adică e în tandem cu economia, trebuie să găsești ceva în tandem cu economia. Banii din contul bancar nu sunt în tandem cu economia, ok? Doar ce dacă tu faci saving acum la 100 de mii, anul viitor dacă inflația e la 15%, unde? Că s-au devalorizat cu 15%, ok? An peste an. Bun. Mai departe, 30% investiții, 40% imobiliare, 30% cash. Decent, dar nu zic să n-ai deloc în cash. Trebuie să ai o rezervă în caz că se întâmplă ceva. Trebuie să ai o rezervă acolo. Adică nu te gândi că mamă bag tot și țin zero în contul bancar. Poți să faci și asta dacă ai un venit stabil. Adică poți să fii și la zero, să bagi tot ce ai din savings în chestii, ok? În chestii care am mai vorbit care ar putea fi ele, dar dacă ai un venit care îți vine lunar, adică dacă știi că îți vine ceva lunar, dar și acolo se poate tăia craca la un moment dat, nu știi, vine o recesiune, pierzi jobul, toate astea se taie. De asta e bine să ții și ceva în contul bancar, acolo pentru zile negre, să zicem așa, dar în mare parte nu. De exemplu, în Olanda te taxează dacă ții bani mulți în contul bancar. Da, eu zic bine. Și poți să zici, mamă, ce nasoală e societatea olandeză că te taxează, că nu știu, 0,5, 0,7, în loc să-ți dea bani că ții bani în contul bancar. Ăștia te taxează că ții bani în contul bancar, adică dacă ții bani la o bancă olandeză, îți ia. La final de taxe, cât ai? Ai în contul bancar 100 de mii, dai vreo 800, 900, 1000 sau ceva de genul ăsta la final. Asta te forțează să nu-i ții în contul bancar, adică ca și cum ți-ar zice, bă, dacă tu ții contul bancar banii, noi te taxăm, tată, nu e mai bine să faci ceva cu ei, adică să-i pui în alte părți, să zicem așa, cu toate că unul s-ar gândi să zică, mamă, mai bine cheltui. Numai că nu, mai bine îi pun în altceva, în niște asset-uri, să zicem, decât să-i țin în contul bancar ca să mi taxeze, ok? Depinde cum o privești de fiecare dată. Bun. Isărescu a tăiat dobânda de 2 ori, inflația a făcut bounce, ce părere ai? Nasol, dacă tai dobânda, să zicem așa, și inflația îți face bounce, ce faci mai departe? Ești fix pus între Ciocan și Nicovală, ridici dobânda înapoi, nu mai tai, ce faci? Nasol, dar România, România nu e, n-ai cum, politica monetară de România merge mult după ce se întâmplă în Europa, în mare, de asta a tăiat, doar ce a tăiat și la gard.
Dar la noi inflația e mai mare. 90% imobili, 5 cripto, 0% cash. Da, merge și așa. Nu trebuie neapărat numai imobile, poți să ai și acțiuni, ETF-uri și alte chestii și pe lângă cripto. Cripto, na, văd aici 5% cripto, poți să ai și un 10% cripto dacă investești safe, să zicem. Depinde de riscul tău, de profilul tău de risc pe care l-ai de fiecare dată. Bun, lăsați comentarii, hai să vedem. Lăsați fiecare dintre voi un comentariu pe chat, suntem 1036 de persoane aici. România intră în recesiune. Așa, dacă te-ai uita pe data, îi zice că România e în recesiune forever. Bun. 99% Bitcoin, 1% cash, Sergiu. Sergiu, da, dacă să zicem asta e teoria ta și vrei să ții banii doar în Bitcoin, nu e chiar să zicem așa ok să ții într-un singur asset toți banii. Ai 1, 2, 3 acolo, măcar să ai o trifecta de diversificare. Că nu ești Warren Buffett. Warren Buffett, ai văzut că își ținea ceva în Apple, mare parte, dar acum vezi, s-a speriat un pic și a retras jumate din Apple deodată. Bun. Nici diversificarea prea mare nu este bună, că toți ați auzit, diversificăm în 15.000 de chestii. Nu este bună diversificarea mare, în 3 direcții e suficient. Bun, 100% cripto și așa voi face mereu. Nu am ajuns la 200 portofoliu în 3 ani degeaba, zice Al Ahmed. Bravo. Dacă ai ajuns, asta nu înseamnă că ce merge pentru tine merge și pentru altul. Adică nu înseamnă că cineva care vede comentariul ăla trebuie să-și pună 100% din bani în cripto, în niciun caz. Tu poate ai avut un alt scenariu, poate ai avut noroc, poate nu, poate ai știut ce ai făcut, adică nu te poți lua după asta. Acum dăm la un investitor de tip average care ar putea să-și pună banii acolo. Bun. Vedem aici un super chat de la Diana. Much love, Diana. Bun. Hai Trump, la Buffett nu i-a plăcut iOS 18, ok, lui Buffett. Da, Buffett, na, ce să zic, are câteva idei bune în ceea ce privește și economia globală, dar dă seama că nu se vor implementa. Networking e cheia, da, îți dai seama, în viață în general networking-ul e cheia, dar trebuie să știi cum să o știi. În networking poți să ai și lucruri bune și lucruri negative, depinde în ce sfere, în ce zone intri din punct de vedere al networking-ului și trebuie să fii foarte, foarte atent și la zona de networking de multe ori. Vine căderea sau investim? Păi Ciprian Mateș, deja căderea a venit de 15 ori până acum, dacă te referi din martie până acum. Deci, na, ce poți să zici mai departe decât dacă deja a venit căderea de 15 ori până acum? Poate să vină și a 16? Poate, dar din nou, te va impacta atât de tare dacă mai venea a 16 cădere după a 15? N-aș zice. Bun, eu îți dai seama că sunt pe investit. Eu sunt pe investit mai mult decât pe a retrage din piețe în momentul de față și aici mă refer la risc. Risc probabil o să mai retrag anul viitor la un moment dat, dacă lucrurile merg conform planului, că poate să meargă neconform planului, șoc și groază. În popular de gen opinion, dominanța BTC va face un nou minim spre 30% cu BTC la market cap aproximativ 2,5 trilioane. Acum istoric așa ar trebui, dar acum sunt prea multe criptomonede, știi, vor avea toate partea de lichiditatea respectivă, mi-e greu să cred. Mi-e foarte, foarte greu să cred. Părerea mea despre aceste perioade încerte este că noi, toți ăștia din cripto, ne-am cam mars pentru că ne așteptăm la altceva. Toamna este ca o ruletă pentru noi. Da, întreb, e o ruletă dacă o las să fie o ruletă. Dacă ai un plan, să zicem așa, în ceea ce faci, chiar dacă piața pică sau dacă piața urcă, nu este o ruletă deloc din punctul meu de vedere. O ruletă e când investești prea mult, când ai capital pe margine, când ai un plan în caz, un plan de contingency plan, în caz că se întâmplă B în loc de A. Okay? Atunci e problema de fapt, okay? Atunci e problema, că nu știi cum ce să faci mai departe. Dar dacă, să zicem, ai un plan, nu poți să n-are ce atât de grav să te doboare dacă, nu știu, nu vine al 3-lea război mondial sau nu se oprește internetul sau chestii de genul ăsta care nu țin de tine, știi? N-are ce să te dărâme atât de tare încât să nu poți să continui. E în recesiune de 35 de ani, zice Bianca Giorgio aici. Depinde cum privești recesiunea, dar și România se ridică cât de cât. Dăm voie să te salut, zice Marius. Te salut și eu, Marius. Revine și China pe bursă după 3 ani de cădere continuă. Zic că da, Băria paria pe asta, eu pariez pe asta, având în vedere că m-am poziționat în ceva acțiuni chinezești și o să mai cumpăr ceva Baba, poate mai am și alte companii chinezești, mai am NIO și Baba, cred că vor face un bottom-anul ăsta sau ce târziu anul viitor. Din ce observ pe grafice, are aceeași teorie și Băria, acum și eu și Băria putem greși. Băria a mai greșit, Băria a mai avut dreptate, știți foarte bine, criza financiară din 2000
2008 în care șorta piața imobiliară. Eu am mai avut dreptate în trecut în ceea ce privește cripto și bear market-urile și acțiunile și toate cele, dar am și greșit câteodată. Ok? Deci nu poți nu poți să zici, mamă, își revin, ce Daniel Niță, sigur că își revin, ce Michael Burry, sigur că își revin 100%. Dar asta trebuie să ai un plan. Teoria și probabilitatea este una bună. Uitându-te pe date, asta își revină China. Plus, acum ai văzut că sunt și ceva știri că s-ar debana cripto în China, ceea ce din nou, da, asta ar putea fi semnalul pentru lichiditate. Dacă s-ar debana, știi că e banat cripto cât de cât în China în momentul de față, dacă am avea un unban pe partea aia de cripto în China, ar putea avea un impact destul de major. Asia întotdeauna a fost majoră, dacă te referi la Coreea, dacă te referi la China din trecut. Deci foarte bine ce dumpuri erau când China bana mining-ul de Bitcoin și toate astea. Vă dați seama ce dumpuri au fost atunci, dacă mai țineți minte, inclusiv cel din 2021, nu? Atunci când s-a banat din nou a 15-a oară China a banat mining-ul de cripto. Deci da, cred că ar putea fi major dacă ar reveni China puternic și sunt ceva semnale că s-ar întâmpla de anul viitor. Ce face TIA? Oare poți să vorbești de ea? Desigur, facem analiză pe TIA. TIA în același range, mi se pare un range cât de cât decent să-ți plasezi dacă asta vrei, nu e sfat financiar, analizează singur anumite zone relevante pentru TIA. Pentru mine personal sunt zone decente pentru a putea plasa niște zone de buy pe care deja le-am plasat, adică sunt deja în TIA băgat. Dacă istoria asta ar repeta măcar jumate, TIA ar performa decent, măcar de ar performa jumate cât a performat Solana în 2020-2021. Chiar mă gândeam cum deblisește Smoke de pe chat. Este aici domnul Smoke Black și desigur a zis hai cu like-ul cel mai probabil. Da, uite, salutare Daniel, like. Loviți și voi butonul de like dacă vă place. Aceste live-uri le fac din pasiune de fiecare dată. Îmi place foarte mult să stau de vorbă cu comunitatea și nu zic doar așa, chiar îmi face foarte, foarte mare plăcere să parcurgem împreună acest drum câteodată bun, fără niciun fel de pietre pe el, câteodată plin de pietre, de bolovani și suntem ca Sisif, câteodată împingem piatra de la spate. Dar consider că dacă împingem piatra suficient, piatra va deveni din ce în ce mai ușoară cu timpul, cel puțin așa observ din punctul meu de vedere. Asta nu înseamnă că pentru mine 100% este o perioadă super ușoară sau a fost o perioadă ușoară sau perioadele astea sunt ușoare. Nu, sunt mai ușoare, adică sunt mai ușoare, de aceea le-am mai experimentat, le-am mai trecut prin ele, sunt mai ușoare, adică nu mă face să, nu știu, fiu depresiv sau să nu mai vine să investesc sau este de genul ăsta, în niciun caz, ok? În niciun caz, chiar sunt perioade bune de a-ți putea plasa anumite zone de investiții când mare parte din investitori sunt în alte zone sau nu sunt interesați sau interesul nu este acolo, atunci vrei să-ți faci business-ul. Nu în momentul în care toată lumea se uită la același lucru. Când toată lumea se uită la același lucru, deja e prea târziu. Dacă vrei să fii un investitor cât de cât inteligent, acum este momentul de poziționare în ceea ce privește cripto, nu mai târziu în care prețurile deja vor urca. Știți foarte bine că cripto, am mai explicat asta, când ești într-un trend descendent pe cripto, trendul ăla continuă o perioadă, adică nu e imediat, în 2 luni gata s-a terminat. Dacă altele alea n-au performat, nu vor performa, 1 an, 2, 3, ok? Dar reversul medaliei, în momentul în care ai reversal-ul adevărat în ceea ce privește altcoin-urile, dar și cripto în general, ele durează cât de cât, adică îți dă impresia că nu se va mai termina urcarea, ok? Acum suntem în zona aia în care îți dă impresia că nu se va mai termina scăderea niciodată, atunci vrei să fii foarte, foarte atent, nu în momentul în care îți dă impresia piața că nu se va mai termina urcarea. În momentul când piața îți dă impresia că nu se va mai termina urcarea, atunci ai vrea să faci inversul, adică ai vrea să extragi lichiditate din piață, ok? De asta îți faci temele când piața scade și e într-un fel în bear, dacă te referi la altcoin-uri, care majoritatea sunt în bear și sunt în zona de OSCC de foarte jos de depresie. Ok? Și îți faci temele acum și îți faci intrările acum. Poți să-ți faci intrările acum și să nu ai dreptate, să mai dureze 1 an? Da, poate să întâmple asta. Chiar dacă tu te numești investitor inteligent, că investești pe zone de astea de căderi, să zicem așa, ele poate să dureze până când piața și revine. Ok? Și asta e și cu monedele care performează bine. Vor continua de cel mai multe ori să performeze bine și cele care vor performa slab, de cel mai multe ori vor continua să performeze slab. De asta e foarte important să știi să și tai anumite poziții în caz că ele nu mai performează după așteptările pe care le-ai avut la un moment dat. Mai sunt și cazuri în care monedele care nu performează bine, la un moment dat își vor schimba traiectoria total pe anumite evenimente sau cele care vor performa bine
vor performa slab după pe anumite evenimente care li se întâmplă, ok? E și acolo o diferență. Dar și la acțiuni la fel, acțiunile care vor performa bine vor continua să performeze bine, cele care vor performa slab, asta îți arată istoria, ele vor performa slab, ok? În teorie, în marea lor majoritate, că sunt și cazuri. Mai avem un ultim dip pe NIO spre 2. Eu așa sper, mai mult bai acolo. Eu așa sper, momentan încearcă un dublu subsol. Ciudățel, dacă ne referim la NIO, dar nu cred că îl va face. Cred că va mai avea o capitulare. Aștept capitularea pe acțiunile chinezești, care cred că va veni anul ăsta sau la începutul anului viitor. ZK5 o să bubuie bulul ăsta, așa sper. E o zonă cât de decentă față de unde s-a listat. Nu s-a listat atât de sus cât s-au listat celelalte, totuși la 17, 20, 25 de cenți nu era atât de relevant pentru mine și v-am zis că aia nu e zona. Zona e 10 și sub 10 cenți pentru poziționări, pentru mine personal, și asta fac. Îmi construiesc o poziție pe ZK5, ok? Îmi construiesc în zona aia de jos o poziție. Dacă ia de rezultate, vedem, am răbdare, 6 luni, 3 luni, rămâne de văzut cât timp piața va rămâne în regiunea asta de aici, de incertitudine. Dacă avea o medie de 2 pe optimism, ce plan ai aplicat pe viitor? Mulțumesc anticipat pentru un eventual răspuns. Deci dacă aș avea o medie de 2, probabil e sub 2 în momentul de față. Dacă aș vrea să țin optimism pentru următoarea perioadă, 1-2 ani, aș vrea să-mi scad media cât pot. În astea, nu știu, 2, 3, 4, 5 luni. Deci aș vrea să-mi scad media. Asta aș face. Deodată când văd că optimism scade, îmi scad media. Dacă nu vreau să-l țin și m-am răzgândit în ceea ce privește optimism, aș vinde în pierdere. Da. Nu e nimic wow. Poți să vinzi în pierdere numai în momentul în care ideea ta s-a schimbat. Bă, ai avut o idee, n-a mers, nu mai vreau să țin chestia respectivă, o vând și o mut în ceva în care din nou am analizat că ar merge. Okay? Depinde ce crezi tu. Warren Buffett a zis bine și v-am mai explicat și asta de ceva timp. Dacă tu cumperi acum ceva care este $10 sau uite în cazul tău $2, da? Cumperi ceva care este $2 și apoi se duce la 1. Și tu îți pui întrebări dacă să mai cumperi chestia respectivă sau nu. De cele mai multe ori ar trebui să vinzi poziția aia, să stai un pic pe margine și să pui în altceva care să te gândești dacă o cumperi la 1 și scade la 50 de cenți, ai mai cumpăra. Fără să eziți. Fără să eziți. Trebuie să ai încredere. Ok? Încredere în chestia aia pe care ai analizat-o, pe care o vrei. Dacă ceva tu cumperi la 3 și se duce la 1,5 sau la 2 se duce la 1 și tu spui întrebări dacă o să mai vrei să cumperi chestia respectivă, e clar că nu e ce trebuie, ok? Pentru a ține chestia respectivă. Deoarece nu ai suficient încredere în chestia aia ca să poți să cumperi mai mult, nu? Că asta e. S-a dus, de la 2 s-a dus la 1. Mamă, poți să cumperi mai multă acțiune sau mai multă criptomonedă decât am cumpărat în trecut, ok? Greșelile am explicat. Mulți bagă toți banii la 2 și pe urmă să duce la 1 și pune întrebări dacă o să mai țină sau nu, pentru că nu mai au 1 lichiditate, 2 nu știau dacă vreau să țină pe termen lung și nu știau care e planul cu ea de la început. Okay? E mai bine să cumperi chestii, să zicem, pe care le înțelegi decât pe chestii pe care nu le înțelegi. Dacă vrei să cumperi chestii pe care nu le înțelegi, gândește-te unde tai pozițiile alea în caz că mergi în defavoarea ta. Okay? Gândește foarte atent în momentul ăla. Bă, unde tai poziția? Că nu înțeleg neapărat ce vrea să fac. Bun, te urmăresc pe 3 device-uri, ce Ciprian Manteș, Ciprian much love, man. 1114, dintre care de fapt suntem 1111. Bun, faza e că noi investim în alți pentru altcoin season o perioadă scurtă, nu pe termen lung 3-5 ani. Da, dar nu știi când vine altcoin season. Nu știi când vine acel hype, nici măcar pe acțiunile mici, ok? Sau mediane din bursa americană. Teoria îți spune că poate să dureze o perioadă până când se face lichiditatea, când e lichiditatea necesară pentru a avea acel risc. În prima fază trebuie să-ți performeze acțiunile mari sau trebuie să-ți performeze criptomonedele mari ca să poți să-ți facă lichiditatea pentru a putea avea risc un pic mai ridicat pentru cele mici. Pare că mergem spre aceea zonă în ceea ce privește bursa americană, dar și asta se va traduce și la cripto. Dar teoria îți spune că dacă nu ești investit 3 săptămâni, o lună în altcoin-uri sau în companii mici și medii, în o luna aia, de fapt, în care se întâmplă altcoin season-ul, ai pierdut toată mutarea. Ok? Ai pierdut toată mutarea, deoarece o să fie greu să te poziționezi. Ok? De asta nu știi când e, dacă nu știi când e, trebuie să-ți drămuiești lichiditatea pentru a putea duce drumul, care câteodată este anevoios, ești ca sisif câteodată. Ok? Și trebuie să fii
trebuie să poți să duci, ok? Trebuie să poți să duci. Piața, cum a zis, cred că Buffett, nu știu dacă să Buffett sau nu, poate să rămână irațională mai mult decât poți să rămâi tu lichid, ok? Adică mai mult că poți să rămâi tu cu capital în spate, ok? Deci poți să rămână irațională un an, 2, 3, 4. Dacă tu nu ai plan pentru partea aia irațională a pieței, e greu să poți să câștigi pe termen lung. Hai cu like să înceapă buiala pe alți, zice Radu Mihai. Eu cred că va începe mai devreme sau mai târziu, pentru că, eu cred că e destul de inevitabil, având în vedere lichiditatea care ar putea să intre la un moment dat în piață. Că ea intră după o corecție, că ea intră înainte de corecție, depinde de cum se mișcă economia în general, dar ea va reintra la un moment dat, doar ce oportunitățile sunt prea mari pentru a nu intra ceva lichiditate în aceste altcoinuri, plus că v-am mai explicat smart money, dumb money. Hai să ne mai uităm încă o dată la conceptul ăla de smart money, dumb money. Ne uităm la TIA, de exemplu. TIA. Bun, hai să ne uităm un pic aici la TIA, care e undeva la $5 în momentul de față, ok? V-am mai explicat, smart money, ne referim aici la market maker, dar și smart money alții din piață, până și retail-ul poate să facă parte din smart money cât de cât aici pentru TIA, ok? TIA s-a listat, smart money au făcut bani aici, în range-ul ăsta, ne referim la market maker care ți-au pumpat, aici îți dau distribuție pe pumparea asta de aici în range-ul ăsta, așa cum vine spre o zonă în care din nou ar putea să-ți acapareze supply-ul mai ușor. De cât capital aveau nevoie aici, în $20 ca să-ți acapareze supply-ul? De mult. De cât capital au nevoie în 2? Păi de 10 ori mai puțin ca să acapareze supply-ul aici, în regiunea asta. A trebuit să acapareze supply-ul aici, poate destul de frumos, să aibă niște wall-uri destul de bune în range-ul ăsta, fără ca el să mai pice sub regiunea asta o lună, 2, 3, în care poate să acumuleze supply-ul aici destul de mult care este existent în piață, adică sunt seller, de exemplu, sunt foarte mulți seller, aici, seller, îi lasă, prețul ajunge până nivelul ăsta, ei se panichează, mai mulți seller aici, între 3, 4, 2 și aici intervin buyerii, 2, bam, 2, 5, 2, 3, 2, 6 și ia supply-ul, suge supply-ul din piață, suge supply-ul din piață până când nu mai are cine să vândă, în afară de market maker, care din nou atât ce au acumulat aici, ce ar vrea, să vândă aici din nou? Nu, îți dai seama, ar vrea să-ți lase prețul, data asta să ducă, ok? La un moment dat, cu volum destul de slab, adică nici nu ai nevoie de volum prea mare. Se observă aici că se vrea asta, da, poți să observi aici. La câte monede sunt tranzacționate pe volum, poți să observi în range-ul ăsta. Aici să vezi că da, există, ok? Pe volum aici, pe tranzacționare. Există faptul că se vrea cât de cât ceva acumulare aici, din punctul ăsta de vedere, ok? Deci da, uitându-ne la TIA, da, pare că suntem aproape. Acum, teoria cu altcoin-urile care în sfârșit vor pune bottom, e momentul când toate astea de pe Binance se vor întoarce de unde au plecat. Am ajuns încă acolo? So. Dacă ne uităm la DIM, destul de aproape. Nu trebuie neapărat să ajungă până aici, dar deja este la jumate, mai mult de jumate, e 60% full DIM aici. Ar putea avea un ultim, da, ar putea, nu știu, 50 de cenți, 40, e mult mai ușor și povestea ar fi mult mai frumoasă ca DIM să se ducă în 30 de cenți, în 30 să facă $4, nu? Decât dacă DIM din $2 s-ar duce în 4. Ce poveste ar fi aia? Nu ar fi niciun fel de poveste. Ok? Oricum ți-a făcut bull market-ul aici deja în prima candelă, din zona asta de aici, bam, imediat. Dar din nou, povestea ar fi și mai frumoasă cu un full reset, care pe la altcoin-uri le-am tot văzut, adică suntem în cripto de atâta timp aici. Aproape un full reset până în regiunea de jos, din nou aici nimeni nu o să mai vrea să acumuleze așa ceva, din nou să ia supply și din nou, bam, nu se dă drumul la supply. Din nou supply-ul fie să dă drumul aici peste all-time high, fie să dă drumul aproape de all-time high în regiunea asta și ai o poveste din nou în care din 30 de cenți îți face 3, de exemplu, 10x din regiunea asta de jos. O poveste, ok? O altă poveste aici pentru DIM. Acum că DIM va face ceva la un moment dat, vedem, dar până atunci încă utilitatea nu e atât de mare în ceea ce privește DIM Dimension aici, că poate să aibă la un moment dat anumită utilitate, posibil, dar momentan cam așa arată graficul, dar asta e teoria. Dacă ne uităm și la, nu știu, altceva, la Manta, cam același lucru.
La Manta. Manta tot așa, mai are. Nici măcar nu ești la 50% aici. Nu înseamnă neapărat că trebuie să meargă până în regiunea asta. Poate să fie reversul mai devreme. Depinde foarte mult de lichiditate și de alți factori din piață aici. Dacă ăsta este, să zicem, bottom, o să-l vezi. O dată ce urcă peste $1 aici pentru Manta. O dată ce rea $1, probabil vei avea V-shape direct de aici pentru Manta. Din regiunea asta înseamnă că s-a acumulat suficient. Aici ceva volum, dar da, tot așa, monede multe tranzacționate, mai mult pe sell decât pe buy aici, monedele tranzacționate din nivelul ăsta. Se mai merită ai gol la 28 de coco? Păi, unii au cumpărat la 500, tu cumperi la 27, deci na. Unii ar zice că e prea sus, unii ar zice că e prea jos în momentul de față. Zice că calculele chiar sunt, multe dintre ele sunt undervalued, adică nu sunt overvalued. Overvalued, de exemplu, e-gold era peste, nu știu, peste regiunea asta de 130, 170, regiunea asta de aici era overvalued. Și aici nici n-avea câte chestii are acum. Adică câte chestii are acum, că asta e și frumusețea, era doar povestea la început. Povestea face mai mulți bani decât tehnologia, după cum observi aici. Aici era povestea și povestea a făcut asta. Tehnologia face asta, adică nimic în momentul de față și vă ziceam că la un moment dat se vor balansa cele două, ok? Ai avut hype-ul și hype-ul trebuie să coboare la nivelul de utilitate și de tehnologie. Cam asta e. Cam asta e în momentul de față. Acum vedem când vine următorul, să zicem, hype în ceea ce privește Multiverse X și ar putea veni din perspectiva prețului. Dacă Multiverse X poate să spargă 40, regiunea asta de aici, dacă poate să spargă 74, atunci foarte, foarte ușor vei vedea din nou o euforie destul de mare care te-ar putea duce din nou în range-urile astea superioare de aici pentru e-gold. Dar da, zice că dacă unii au cumpărat aici, în range-ul ăsta, aici mi s-ar părea cât de cât ok, cât de cât value. De aici poți să faci realist un DCA până, nu știu, 12, 15, regiunea asta jos, în caz că se întâmplă pentru e-gold. Ok, cam atât. Hart, ne uităm și pe Hart imediat, dacă vrei. Imediat ne uităm pe Hart. Bun, 00834 aici pentru Hart. S-a întors de unde a plecat aproape, adică nivelul ăsta de aici din 2023 nu e singurul care a făcut asta, ăsta e clar. Asta e în regiunea de suport, între 7647 și regiunea de 6519 aici pentru Hart. Pentru Hart destul de clar, trebuie să mențină range-ul ăsta ca suport, că face multe week-uri și apoi în primă fază trebuie să-ți închidă un daily peste nivelul de 9443 pentru a vedea 1214. Cred că mai putem vedea 1214, chiar poate mai sus dacă piața își revine septembrie, octombrie, noiembrie aici, poate până în 2 și ceva aici pentru Hart, rămâne de văzut, ok, rămâne de văzut. Am zis că Hart mai probabil nu va trece peste nivelul ăsta de aici, va fi greu, chiar dacă va face o remontadă la un moment dat, gen să meargă nivelurile astea de aici, va fi greu să treacă peste nivelul ăsta, că ce-am să zice, nu știu, la 1, va fi greu. Foarte, foarte greu. Trebuie să vină pe ceva concret aici ca să poată să spargă. În prima fază trebuie să spargă nivelul ăsta de aici de 5 ceva pentru Hart, ca să putem vorbi de orice altceva. Dar aici ar mai putea să vezi ceva de genul ăsta pentru Hart. Mai putea să vezi ceva de genul ăsta la un moment dat, în timp. Pare că, având în vedere și selling pressure-ul de aici, ai putea să te apropii de un potențial bottom aici pentru Hart, mai devreme sau mai târziu. Structura e ok de bottom, acum trebuie să vedem și o reacție mare aici pentru Hart în următoarea lună. Bun, imediat facem și restul de altcoinuri, dar asta a fost un mic intro. Așa, o să începem desigur cu Bitcoin imediat, o oră deja în acest live. Bitcoin care îl vedem că încă suferă. Bun, v-am mai explicat teoriile cu Jump Street, cu fondurile care nu e încă confirmat 100%, dar cel mai probabil, în teorie, fac ce au făcut cu aurul în trecut. Vezi, aceste instrumente financiare, că vorbim de ETF-uri pe futures, că vorbim de futures, că vorbim de alte chestii, îți dau hârtii în mare parte, ok? Asta înseamnă că poți să ai o manipulare, adică cumperi OTC, cumperi Bitcoin OTC, te duci, are cineva de vânzare Bitcoinul respectiv. Zici, ok, vreau și eu de 200 de milioane. Ok, bine, 200 de milioane, îți dă Bitcoinul pe stick, îi dai bani în contul bancar, s-a rezolvat tranzacția, dar nu
pe market, nu pe spot. Acum acea entitate are 200 milioane în Bitcoin. Ce facem? Ce poate să facă mai departe când volumele sunt scăzute și sunt scăzute dacă te uiți, niște volume foarte scăzute care îți arată că o mutare mare urmează. Aici dacă te uiți pe daily, okay? Uite ce volume. După ce ai avut acest sell aici, astăzi volumele pe Bitcoin. Uite astăzi, ieri și astăzi ce volume am avut aici. Vai. Okay? Deci nu prea poți să nu poți să pui prea mare accent pe această acțiune de preț de aici, având în vedere volumul pe care îl experimentăm aici. Și aici pe Coinbase, dacă merg, da, suntem pe Coinbase, aici volumul nu se pe Coinbase, că multe îți arată doar volumul monedelor, dar Coinbase îți arată că se tranzacționează nu USD, ok? Asta e volumul USD. Aici nu știu dacă au schimbat ceva în trecut, dar între timp, dar nu cred că au schimbat aici. Cred că era în USD, văd că tot îmi apare 12.000. În trecut avea și USD, acum văd că e 12.930, din nou în monede aici pe Coinbase. Coinbase în trecut era pe... Coinbase în trecut era pe... ciudat. Coinbase în trecut era pe cât cash a tranzacționat. Acum pare că TradingView îți arată aici de fapt monedele tranzacționate. Mai mă uit să văd. În mare parte, pe volumul ăsta de aici, greu de zis. Acum, reveni la fonduri, ok? Deci îți cumpără, să zicem așa, OTC, pe urmă să duc pe futures, da? Pe futures, adică pe CME aici, dacă mergem pe CME, rapid. Pe CME putem să vedem mai CME Futures, care e o piață de futures. Aici nu știu, ai contracte în mare parte, tranzacționezi contracte. Poziționezi short aici pe futures, fie că e nivelul ăsta, lași prețul să urce până la nivelul de 60, 68, 70, nivelul astea de aici și apoi ce faci? Te duci cu Bitcoinul pe care l-ai achiziționat pe OTC, te duci și îl vinzi pe spot, te duci pe Coinbase și îl vinzi pe spot. Bun. Și apoi îți dă seama că ce face prețul? Pică prețul și atunci câștigi pe partea asta de short de aici, induci frică în piață și apoi reiei monedele în regiunile astea de jos de aici. Okay? Asta se poate întâmpla când volumele cât de cât sunt scăzute în ceea ce privește tranzacționarea de Bitcoin, de criptomonede în general. Se pot face chestii de genul ăsta, poți să manipulezi prețul și în sus și în jos, să fac și pe alte asset-uri, nu mai pe Bitcoin. Ok, Bitcoin se poate face mai bine acum deoarece nu ai atât de multă lichiditate și ai puțin Bitcoin pe exchange-uri. Am zis, asta poate să fie și bine în perspectiva faptului că dacă ai un volum venit de nicăieri foarte mare, prețul îți explodează destul de rapid. Dar poate fi și invers, dacă ai un sell chiar nu mare, prețul poate să scadă destul de rapid, deoarece nu există bani ca să-ți suplinească acele ordere, ok? Bun, asta se întâmplă și pe aur, au fost amendate băncile în trecut făcând fix această schemă în ceea ce privește aurul, au și recunoscut că ar trebui să n-au mai avut ce face, de asta aurul n-a mai avut o traiectorie atât de mare. Puteți citi și voi în timpul vostru liber despre ce s-a întâmplat cu manipularea. Pe aur, vorbind de aur, a făcut all-time high și nu poți să-l ții. Asset-urile cu supply limitat, poți să-l manipulezi o perioadă de timp. Dar nu poți să-l manipulezi la infinit. Okay? Putem să vedem aici manipularea, cam pe aici a fost în range-ul ăsta pentru aur. Destul de major aici pentru aur, cu toate că asta a fost un Wyckoff, dacă e să o iei așa, cu un spring aici. Foarte, foarte frumos. Foarte frumos, numai că pare puțin, dar asta a durat destul de mult. A durat din 2020 până în 2023, 3 ani. Acest Wyckoff de aici, în regiune, a durat 3 ani. Nu mai zic de precedentul de aici. Am zice că manipularea a fost mai mare aici în ceea ce privește aurul, dar aceeași traiectorie foarte, foarte frumoasă de bear market aici. Seamănă foarte mult cu Bitcoin, nu? Doar ce are supply limitat, numai că Bitcoin se întâmplă mai repede. Aurul mai greu. Din 2011 până în 2020, adică vreo 9 ani de zile, n-a mai pupat all-time high peste nivelul ăsta de aici, de 1900 atins în 2011 după criza financiară din 2008 de aici, unde în 2008 se poate observa că a avut o corecție de vreo 30 ceva la sută imediat după. Și vorbeam eu de recesiune că înainte am avut o urcare și un breakout aici destul de frumos pe aur, similar poate cu ce vedem acum, vezi? 2006-2007, bam, frumos aici, dar uite ce raliu a avut aurul aici. Aici puteai să zici, babă, vine ceva, tată, că ia uite aurul s-a dus aici în 2007, în septembrie, până aici, în aprilie, a făcut un raliu mare, a făcut un raliu pentru aur de 57% ți-a pus aici, aurul. În regiunea asta, da? Dar și pe aur au făcut același lucru, mai că pe asset-urile astea cu supply limitat, la aur
știi, merge mult mai bine, pentru că nu știi exact cât supply are și unde e. Nu știi. Păi acolo ăla deține atât, ăla are atât, tot hârtii, nu știi. Pe Bitcoin știi că e pe blockchain, știi că nu poate să fie altfel decât îți arată blockchain-ul, câți Bitcoin intră în circulație, când sunt pe exchange, e mult mai transparent și mult mai greu, să zicem așa, de manipulat pe termen mai lung, cum a fost aurul aici sau cum a fost aici în secțiunea asta, cu toate că ăsta a fost un Wyckoff, un spring foarte frumos aici, reluat zone de 1800, bani meritez foarte frumos în 1800 și up it goes, baby. Acum, da, aurul 2500 maxim istoric aici. Primul target a fost atins, țineți minte de aici, ăsta era targetul din acest Wyckoff. Targetul era aici în 2500. L-a atins pentru aur. Următorul target este 2800, pe care cred că îl va atinge, nu imediat, a zice până în 2026, ai putea să vezi. Poate mai devreme să ai un breakout masiv aici pentru aur, da, atunci ar putea fi îngrijorător dacă îl vezi gen anul ăsta. Dacă îl vezi anul viitor, mai vedem. Și apoi ai mai avea aici următorul target 3200. Aici ar putea fi zona de a te gândi recesiune, ok? Hai să vedem cât ți-ar face de aici din zona asta de bottom. Deja ți-a pus 49%, ok, ți-a pus bine. Similar cazul precedent ți-a pus 53% dacă e să o luăm din bottom, dar a zice că e prea mic breakout-ul de aici față de ce am văzut în zona asta de aici de 2007-2008. Asta mi se pare mult mai mare. Ia să luăm din bottom până aici, până în range-ul ăsta. Stai așa că nu suntem bine. Aici, ok. Din bottom-ul ăsta ne-ar interesa până aici. Da, 54%. Arăta mai mare aici. Arăta mai mare. Pare că și aici ești în zona aia de 50% cât de cât. N-a zice neapărat că e suficient pentru a vedea o recesiune aici, dar clar că dacă atingem nivelul ăsta de 2800 am putea merge spre 2800, nu mai zic că dacă intrăm spre 3000 aici pentru aur. Deci da, aurul îți arată că ceva vine destul de clar, având în vedere că a făcut un nou maxim istoric, dar aici vorbeam în mare parte de manipularea pe aur, care au fost prinse multe bănci. Ați văzut dacă pot să găsesc aici. Bank. Cred că Bank of America. Nu, JP Morgan chiar. Bun. Hai să ne uităm aici. Iată ce ne zice Google. Deci, septembrie 29, 2020. JP Morgan, care acum, desigur, e și ea în cripto, ce să vezi, ce să nu crezi, agrees to pay 920 de milioane for illegal trading practices in precious metals futures market. Aici numai la aur. Toate piețele de metale prețioase au fost manipulate de JP Morgan. De cât timp? Nu știu, că nu mai țin minte exact aici, ok? The Government Futures Trading Commission orders Deutsche Bank to pay 30 de milioane. La fel și Deutsche Bank același lucru. Deci băncile, să zicem așa, încearcă să manipuleze aceste piețe. Au fost și amendate, au fost prinse pentru manipularea acestor piețe de metal. Acum o încearcă și aici. Pare că momentan merge cât de cât, dar e un pic mai greu. Ok, un pic mai greu. Acum ele nu sunt singure. Au și ele market makerii lor, au și ele fondurile lor, au și ele chestii prin care fac această manipulare, ok? Bun, deci fix JP Morgan a fost prins că face asta. Și acum îți seama că n-ai auzit de la nimeni din sfera financiară. Mamă, ce a făcut JP Morgan? Cum ai auzit de la Binance, că a fost amendată cu 4 miliarde. Băncile au fost amendate și mai mult de 4 miliarde decât a fost Binance. Dacă e să punem în aceeași oală. Ok, bun. Bun, Satare, putea să te uiți pe Avail. Ne uităm. Ce alege ETC sau TIA? Am ținut în ber ETC. TIA e mai fresh. ETR, un clasic, e mai aici de mai mult timp, probabil se mișcă mai greu, totuși ai un istoric pe el față de TIA, ok? Aș alege TIA, eu personal, deoarece nu îmi place să țin fosile în portofoliu, ok? Bun, ne întoarcem. Acum, calendarul economic. Ia să ne uităm aici pe calendarul economic. Calendarul economic ne zice Fed Jerome Powell speech la ora 5, ora României, vineri,
nu cred că o să avem live, dar, desigur, poate bag un short, poate pun pe Twitter, dați-mi follow, Real Daniel Niță pe Twitter, Real Daniel Niță pe Instagram, dați follow și pe Discord, adică intrați pe Discord, îl aveți în descriere, toate linkurile în descriere, inclusiv sponsorul acestui canal XFi, care este un exchange de cripto românesc, îl găsiți și pe el în descriere și puteți încerca să vedeți dacă vă place platforma, ok? Bun. Deci aici avem vineri, va fi interesant, probabil volatilitatea așteptată aici vineri. Vedem ce zice Jerome Powell, sper că data asta va fi întrebat de Banca Japoniei și de ce a făcut Japonia și dacă este cumva îngrijorat. Noi știți foarte bine că l-am fi întrebat din spatele ecranului, dar n-am avut cui să-i trimit mesaj. Trimitam direct lui Jerome, auzi Jerome, te vorbești și tu despre Japonia, vezi ce, nu știu, că nu te întreabă ăștia niciodată despre Japonia, care știam că este o bombă cu ceas de ceva timp. Naghi, bine ai venit pe Patreon, puteți da pledge și pe Patreon, aveți jos. Săptămâna viitoare din nou fac portofoliu similar ca data trecută, acțiuni, portofoliu de cripto de risc, doar ce sunt împărțite în două. Săptămâna viitoare cu prețuri medii, tot, deoarece am mai avut cumpărături și vreau să văd unde stau la prețurile medii pentru a poate mai putea duce câteva din ele un pic mai jos până la final de august pentru a ne pregăti pentru septembrie. Ne vom uita și pe septembrie. Vreți să ne uităm pe septembrie? Hai să vedem. 2 secunde. Bitcoin Monthly Returns. Aici ne uităm să vedem cum ar arăta septembrie, cu toate că e un pic de vreme, nu? Dacă stai să te gândești. E un pic de vreme. Ia să ne uităm să vedem dacă găsim aici ceva. Dacă găsim ceva relevant, că de găsit am găsit, dar ceva relevant mai greu. Imediat. Dacă nu, ne uităm data viitoare, dacă nu găsesc în câteva minute, ne uităm data viitoare pe BTC Monthly Returns. Cred că postaseră mai mulți aici, din câte țin eu minte. Uite, august 18. Bun, a postat Into the Cryptoverse aici. Fix la el mergem aici și ne uităm pe Twitter. Bun, dacă ne uităm aici, putem să observăm că august, lună roșie ca aracul. Roșia a fost și 2023, roșia a fost și în 2022. Nu știu dacă se vede, hai să-i dau un save. Ați văzut de unde am luat, deci s-a dat sursa acestui grafic. Aici, acum vreau să-l salvez ca să putem să-i dăm zoom. Foarte frumos aici, zoom in. Ca să poată să vadă toată lumea de pe planetă. Ok, bun. Deci putem să vedem aici. Iulie a fost un pic pe plus. Un an 2024, dacă este să analizăm pentru Bitcoin, cât de cât neutru bullish, nu? Dacă te-ai uitat la traiectoria anului 2024 aici. Cu ianuarie a început slăbuț cu doar un 0,89 pe plus. Februarie a fost aici, unde și ziua mea de naștere a făcut o surpriză. Bitcoin aici a pus un 43,95. Cred că cea mai mare urcare din 2013. Da, dacă observi aici, cea mai mare urcare din 2013, de-abia atunci ai mai avut 56,32 aici pentru BTC și apoi 2011 în epoca de Wild West pentru BTC 89,95. Martie am continuat cu un 16% pe urcare, apoi a venit desigur aprilie unde s-a stricat treaba, 1014,73, altfel a performat și ele bine aici între februarie și martie, aprilie un pic mai slab, iar din aprilie încolo Rect Baby Angeli. În mai Bitcoin cât de cât stabil aici, iunie undeva la minus 7,3, iulie undeva la 3% aici și august undeva la minus 7,46 unde ne aflăm în momentul de față pentru Bitcoin. Acum, septembrie, după cum observăm aici, nu este o lună bullish pentru Bitcoin. Contrar a ce ne așteptăm, să zicem așa, pentru septembrie, e o lună roșie pentru Bitcoin. Putem să observăm aici, doar 2023 a pus un 4,2%, în rest, în 2022 minus 2,73, în 2021 minus 7,34, în 2020 minus 7,72, în 2019 minus 13,91, în 2018 minus 5,71, în 2017 minus 8,6, adică e 1, 2, 3, 4, 5, 6 ani la rând în care septembrie a fost
roșu ca aracul. Ai avut pe urmă 2023 care ți-a spart un pic aici cu un 4% și acum ai 2016-2015 unde ai putut să vezi aici ceva urcări cât de cât acolo. Până și în 2017, în an de bull market epic pentru Bitcoin, ai avut un minus 8,61 și în 2021 ai avut un minus 7 aici în an epic pentru Bitcoin, ok? 2021, dar apoi desigur ai avut un plus 40% aici, ok? Bun. Dacă ne uităm în septembrie în 2023, acum octombrie, noiembrie ar trebui să fie cât de cât luni bune, depinde de an. Putem să vedem 2017 în an de bull market, 63% ți-a pus în noiembrie. În 2020, an de COVID, 42,3 aici. Dacă ne-am aflat în 2019, 2020 sau spre final de 2020 acum, dacă e să o luăm și ar putea veni 2021, anul de bull market, ar putea fi în range-ul ăsta. Dacă ar fi 2019, ar putea să zice că noiembrie ar fi minus 17. Totuși, octombrie ar trebui să fie verde, având în vedere istoria aici. Dacă dăm un zoom out, putem să vedem aici 30%, 30%, cred că asta e media față de average, da, average și average-ul aici. Ai un 30% pe average în octombrie, în septembrie ai un minus 6,2. Depinde unde închidem luna asta. Deci dacă ne-am raportat la istorie, nici septembrie n-ar fi o lună extraordinară pentru Bitcoin. Acum, dacă te uiți la trecut, iulie ar fi trebuit să fie o lună bună istoric, care a fost foarte puțin aici, un 3%. Iunie a mers cam în medie, să zicem așa. Mai aici am cât de cât în zona respectivă. Am mers așa și așa. Iulie n-a zice că, uite, iulie ai avut aici 19, 18, 23, 21, 15. Iulie trebuia să fie o lună foarte bună pentru BTC. Ai pus doar un 3%. A fost pe verde, dar na. Septembrie, per probabilitățile de aici, ar trebui să fie lună roșie. Acum, eu cred că este roșie sau nu? Eu cred că posibil să vedem o surpriză aici de la Bitcoin în septembrie. Pentru prima dată, cea mai mare urcare din septembrie a fost în 2012. Deci în 2012 de-abia am văzut un 15,13% aici pe urcare. În rest, n-ai avut mai mult de 6%, nu? Da, 6% a fost în 2016. În rest, ai avut 4% în 2023. E posibil ca septembrie să ne facă o surpriză, chiar și octombrie putem să vedem aici. Dar octombrie ar trebui să fie luna de bubuială. Dacă te uiți istoric, octombrie este luna de bubuială aici pentru cripto. Și nu cred că va fi diferit nici de data asta. Deci cele mai mari șanse ca altcoin-urile să te surprindă ar fi octombrie. Ai putea avea august zona de bată, mai putea vedea septembrie un lateral, o mică urcare și ai putea avea octombrie zona de bubuială. Sau să încep deja din septembrie de pe 10-15 deja un grind-up aici pentru altcoin-uri. N-ar fi exclus. Acum poți să uiți și la polul opus. Multe de pe Binance încă nu și-au atins low. Ar putea fi septembrie, de fapt, zona de capitulare și octombrie, zona de bubuială, în care să vezi 100, 200, 300% pe zi de la aceste altcoin-uri. Rămâne de văzut. Teoria spune că va veni. Adică că e în septembrie, că în octombrie, teoria îți spune că ai o probabilitate mare să vezi ceva bubuieli în ceea ce privește altcoin-urile până în octombrie. Okay? Bun, cam asta. Cum vedeți voi luna septembrie? O să mai discutăm oricum despre ea. Cum o vedeți după ce v-am arătat staturile pentru septembrie, care nu sunt favoarea taurilor dacă te uiți pe stats. Bun, cum vedeți voi septembrie aici? 10 septembrie începe bull run. Posibil la începutul septembrie să mai ai ceva căderi. Asta e și teoria mea. 10-15 septembrie ar trebui să ne revenim ca lumea. Ca la ruletă, când joci negru și roșu și iese doar roșu. Da, aici vorbim de probabilități cât ce s-a întâmplat în ultimii 14 ani. Totuși ai ceva, 13 ani, dacă este exclus 2024. Ai ceva la care să te uiți, nu-s 50 de ani, nu-s 30 de ani, nu-s 100 de ani, totuși ai ceva la care să te uiți aici. Poți să vezi, dacă ne întoarcem aici, poți să vezi că media e verde pentru octombrie, noiembrie, decembrie. Okay? August-septembrie, luni istorice roșii. Okay? Dacă e să faci media tuturor. Ai doar 2 luni nasoale pentru cripto, august-septembrie. Restul, poți să te aștepți la lucruri bune. Hai în octombrie. În octombrie o să zici 2025. Îl prinzi tu odată. Nu știu ce vrei să zici, Denis. N-am ce să prind nimic. Nu știu dacă septembrie va fi verde sau nu. Teoria, dacă e să te uiți pe cifre sau pe date, îți arată că ar putea fi roșie. Teoria mea e alta, că am putea începe în septembrie cât de cât bearish și am putea să ne redresăm de pe 10 și să începem deja grind up
în ceea ce privește piețele, deoarece e și cât de cât an de alegeri, adică ar trebui să ne uităm să vedem cum a performat și în an de alegeri cât de cât. Bun, îl simt verde data asta, narativa Fed, dar și o vară în principiu roșie, mă face să cred că vom avea un septembrie verde urmat de octombrie. Așa ar trebui, adică asta e și ideea mea, chiar dacă septembrie începe pe roșu, ar trebui de pe 10-15 să avem deja o redresare mergând spre octombrie, adică octombrie ar trebui să vedem deja revenirea ca lumea pe piață. Bun, ultimele luni FOMC, CPI și unemployment au fost reversal news. Da, vedem dacă data asta se menține. Marginal lasă câinii sălate, noi mergem mai departe. Da, n-am nicio problemă nici cu cei care, să zicem, dau comentarii, să zicem, mai negative sau negative. N-am un problem atâta timp cât ei dau acele comentarii într-un cadru ok, fără înjurători și fără alte chestii. N-am probleme de genul ăsta, pentru că știu, ok, știu ce am zis, știu că vorbesc de probabilități, nu genul de persoane care să zic, mamă, sigur se întâmplă, v-am zis eu, nu știu ce, nu, avem teorie, avem probabilități, avem plan, avem execuție. Am mai vorbit despre asta, adică la asta poți să te reduci, că piața în final face ce vrea ea, dar trebuie să ai o teorie, un plan, o execuție de fiecare dată, că ea merge spre ce ai vrut tu sau nu, vezi la final, vezi cum o cremuiești, vezi cum o redresezi pe parcurs. După. Bun. Mi-aduc aminte la începutul anului că ai zis că jumate bullish, jumate bearish. Da, dar am zis invers, dacă e să ne raportăm. Am zis că prima parte a anului posibil să fie bearish și următoarea jumătate să fie bearish. A fost invers. Adică prima parte a fost bullish, a doua îmi pare cât de cât că e bearish, dacă ne raportăm cel puțin momentan. Acum prima parte au fost doar 3 luni, știi? Adică prima parte ar fi măcar 6, care n-au fost 6. Bun. Bun, mai departe, dar potrivit ciclurilor 2025 ar trebui să fie anul cel mai bun, undeva grăbiți acum în 2024. Da, am mai explicat-o, din punct de vedere al teoriei ciclurilor nu suntem departe, nici acum, în ceea ce privește bull market-ul. Adică bull market-ul ăla, să zicem, dacă el se va întâmpla și va fi agresiv, ar trebui să se întâmple de la finalul acestui an, care ar trebui să fie începutul lui, ok, până, să zicem așa, în 2025 la final, sau chiar un pic în 2026, dacă te referi la teoria ciclurile pe care am văzut-o până acum, okay? Cu inclusiv 2020-2021, în care a avut bull market în 2017, bear market 2018-2019, redresarea de-abia în 2020 și bull market în 2021. Okay? Deci da, din punctul ăsta de vedere, da, ar trebui să ai 2025 zona aia bună. Pare că mare parte din teorie se pupă și cu practica în care dobânzile sunt scăzute, nu din motiv de recesiune, că asta e foarte important. Dacă nu sunt date jos din motiv de recesiune, e bullish din punctul meu de vedere, pe termen median ar trebui să fie bullish. Dacă ele sunt date jos din motiv de recesiune, dar nu este bullish, este chiar foarte, foarte bearish. De asta am ținut ca Jerome Powell să nu vină să ne spună că face ședință de urgență să taie dobânzile, deoarece aia ar fi fost nasol și ne-ar fi dus într-o capitulare urâtă care probabil ar fi durat 1-2 ani pentru redresare. Clar că redresarea ar fi fost una bună și spectaculoasă după momentul ăla, dar ar mai fi durat ceva timp după. Similar cum ai văzut în trecut, dar nu în COVID. În COVID a fost ceva excepțional care s-a întâmplat atunci. Bun, 3 septembrie până pe 13 sunt în Amsterdam, te scot la o cafea. Andrei Rusu, să că multă lume vrea să mă scoată la o cafea. Fac atât de multe lucruri încât creierul meu e împărțit peste tot. Nici nu știu dacă o să fiu în Amsterdam în perioada aia, 3 septembrie 13 în Amsterdam. Bun, mai departe, e minus 0,5% bullish. Depinde de ce. Depinde ce explică la 0,5. 0,5 n-ar trebui să se întâmple acum, după ce am văzut. Ar trebui să rămână la 0,25, cu toate că teoria mea înainte să întâmple toată căderea asta ar fi 0,5, pe un ton pozitiv. Acum, dacă tai 0,5, pune-te în locul lui Gerone. Dacă tai 0,5, dă semnal că ceva nasol se întâmplă, nu? După ce ai văzut chestia respectivă. Dacă rămâne la un 0,25, ar zice, noi ne mergem plan mai departe, nu s-a întâmplat nimic pentru noi personal. E ok, nu faceți griji. 0,5 ar trebui să explice de ce.
0,5. Și la 0,5 ai fi în scenariu în care șomajul continuă să urce și inflația, nu știu, coboară foarte agresiv. Inflația deja coboară, nu agresiv, am văzut 2,9 ultimul print pe CPI și am văzut șomajul 4,3. Deci acum vedem șomajul pe luna asta, august, îl vedem în septembrie la început și vedem atunci, înainte de FOMC. Dar aici 0,25 ar fi ok, dar depinde foarte mult de datele de șomaj. Șomajul urcă în continuare, atunci va face 0,5, dar să explice de ce face 0,5. E frică sau? El nu trebuie să arate frică, imaginează-ți, n-are cum să arate frică. Dacă arată frică, piața va simți că arată frică, piața va simți că vine ceva nasol și atunci nu va fi bine, ok? Până acum, Jerome a mutat bine. N-am, jos pălăria până acum. Jos pălăria, a mutat bine, nu pare că e târziu în tăieri momentan. Rămâne de văzut. Piața i-a dat un pic peste nas, că n-a vrut să taie în ședința precedentă, cu toate că ar fi avut de ce. Ar fi avut de ce. Poate doar ședința precedentă, să zicem că a făcut un pic lucrurile mai la limită. Să ar fi tăiat 0,25 ar fost mai bine din punctul meu de vedere, doar ce acum ar fi continuat cu 0,25. Și mai important ce zice Jerome în legătură cu ce va urma. 0,25 acum, 0,25 în septembrie, în noiembrie, 0,25 în decembrie. Asta va zice sau va zice că nu va mai tăia după? Contează foarte mult ce zice și în legătură cu viitoarele tăieri de dobândă, dar ce cred că va zice este că suntem pe drumul cel bun și asta va liniști piețele destul de mult, mai ales înainte de alegeri. A câștigat și Trump 2-3%. Bun, am făcut prima parte aici. Hai să mergem un pic să vedem cum arată și piețele și mergem să ne uităm și la Trump, cum stă pe poly market momentan. Bun, hai să vedem aici apă și flotări, nu uitați. Da, Jerome a dus-o bine până acum. A dus-o bine, numai el, desigur nu decide doar el. Comitetul lui, tot comitetul, FOMC. Da, septembrie este o lună bearish în general, pe toate piețele, dar având în vedere acest dezechilibru pe care l-am văzut acum, cu această cădere prematură, nu trebuie, vezi, dacă n-am fi avut acest dezechilibru, da, aș fi fost de acord, septembrie și pentru bursa americană ar fi fost jos, dar având acest dezechilibru mai devreme în august, pe această fake criză pe care am asistat-o, posibil să se deruleze diferit septembrie. Mă întreba cineva când facem party-ul de all-time high. Păi am avut all-time high. L-a fost un fake all-time high, de asta mi și-a așteptat. Doar ce fix nu voiam să fie fake all-time high. Ceea ce s-a întâmplat. A fost fake all-time high și apoi Bitcoin n-a ținut zona aia de all-time high și a tot oscilat acolo și altcoin-urile, văzând asta, n-au performat prea bine. Dacă Bitcoin trece de zona de 80.000 sau măcar să țină 75-80 o perioadă, facem party-ul de all-time high, ok? Și atunci o să avem și altcoin-urile care o să performeze foarte, foarte bine și o să fim într-un stadiu bun de a putea avea un party real, cât de cât sustenabil față de ce am văzut la începutul anului. Bun. Sunt amuzant că oamenii nu înțeleg că nu știe nimeni viitorul. Da, nu știe nimeni viitorul. Adică dacă am ști viitorul, îți dai seama, am fi Baba Vanga. Diferența e de cum analizezi, cum te poziționezi și cum acționezi. Și asta mi și explicat la început. Cum te poziționezi, cum acționezi, asta e important. Îți pui banii pe analizele respective, nu îți pui banii pe analizele respective. Iei track record-ul, adică ce a mai făcut persoana în trecut și te uiți de la primele chestii, nu doar ce în ultima săptămână, și poți să decizi dacă e o persoană pe care ai vrea să o asculți din perspectiva anumitor idei pe care ar putea să le formeze persoana respectivă despre piață. Cine îți spune că știe exact ce se va întâmpla cu piața, din punctul meu de vedere, din ce am mai experimentat de atâta timp cât sunt în piețe, de prin 2015 fac 10 ani, în curând de piețe financiare, sunt oameni care nu necesită să-i asculți, deoarece cel mai probabil pe termen lung o să pierzi foarte mulți bani, deoarece o să spui doar ce zice persoana respectivă, o să faci și tu și la un moment dat nu se va întâmpla chestia respectivă, ok? Și atunci o să vii cu un mare, mare hate asupra persoanei respective, chiar dacă, să zicem așa, persoana respectivă a mai avut dreptate în trecut. Depinde și cum zice persoana respectivă. În cealaltă persoane care zic, mamă, eu știu sigur că se duce acolo și eu am dreptate întotdeauna, n-au cum, să zicem așa, să fie profitabile din piețele financiare. N-au cum, e imposibil din punctul meu de vedere, deoarece piața
te face humble mai devreme sau mai târziu. Oricât de multe analize ai avea, la un moment dat tot te face humble. De asta e foarte important să înțelegi riscul. În prima fază să înțelegi probabilitățile, trebuie să înțelegi procentajele și să poți să investești corect, cu o idee clară despre partea de investiții, nu că știe Exulescu exact ce se întâmplă și cum se întâmplă. Nu există chestii de genul ăsta. Și nu o să existe niciodată, ok? Bun. Bun, mi-am băgat toți banii în high risk. Top 400 ceva din top 50. Baftă. Deci o persoană la care am învățat mult, întotdeauna transparent, încerc să fiu cât de sincer pot eu cu voi în general, adică întotdeauna ați văzut, mi-am pus banii unde mi-este gura, am avut dreptate de multe ori, dar n-am avut dreptate și în unele situații și este absolut normal, eu n-am o problemă cu asta. Oamenii care consideră că au întotdeauna dreptate pierd de cele mai multe ori foarte mulți bani pentru că merg pe acea idee. Și am mai dat exemple din străinătate, gen Capo, care tot a ținut-o bearish, cu toate că piața a făcut reversal. Okay? Deci să știi când ai greșit ca să tai repede greșeala. Okay? Dacă tu tot ții așa, o să pierzi toți banii. Dacă shortezi un trend ascendent care el durează un an, te-ai dus, ți-ai pierdut tot ce ai făcut în 3, 4, 5 luni de shortat, pierzi imediat când piața își revine. Nu așa, okay? Trebuie să știi, trebuie să fii humble în ceea ce privește piețele. Dacă nu vor veni piețele și te vor face humble. Orice investitor mare ai fi, nu există. Okay? Bun, Crypto Bubbles. Nevastă mea are dreptate tot timpul. O să nu să manageze ea portofoliu. Da, are dreptate că zici tu că are dreptate că dacă nu te dă afară. Nu? Asta e teoria. Ea mereu are dreptate pentru că dacă nu are dreptate, dă afară. Îți mai dă și o cratiță. Cel mai mare market cap din portofoliul meu de 100 de milioane. Ce mai aici? Salut, în ce ai investit în perioada asta? Ultimele bani le-am făcut uite la live-urile precedente, că ți-am zis în ce am investit. Nu cred că mai are rost să... Uite, facem acum un overview, dacă tu suntem pe Bubbles aici. Între timp, dacă vă place, numai dacă vă place, nu vă bag pe gât, aveți butonul de like aici, așa merge YouTube-ul, dacă vreți să duceți live-ul ăsta mai sus în algo, aveți aici butonul de like, dacă nu, adică e destul de clar. Aveți și toate linkurile aici de care aveți nevoie, aveți Patreonul aici, în care găsiți tot, aveți danielniță.ro shop, tricouri, hanorace, tot ce vreți voi aici, aveți desigur XFI, în exchange cripto română, sponsorul acestui canal, publicitatea este marcată, ca de fiecare dată, le mulțumim că sunt sponsori aici, mega discount pentru NordVPN, minus 60% pe NordVPN, ofertă pe Bybit aici de tranzacționare pe futures, la fel și pe Binance, ETF-uri, acțiuni pe eToro și aveți aici Discord, toate cele intrați pe Discord, deoarece acolo e mare parte din comunitate, o găsiți aici, Instagram-ul, Twitter-ul, toate le găsiți în bio, în zona asta de descriere. Eu vă mulțumesc că sunteți aici, că faceți parte din comunitate și că sunteți pe acest drum de investiții și faceți parte din această poveste, în acest canal de YouTube de atât de multă vreme, mulți dintre voi, poate unii sunteți și noi, dacă sunteți noi aici, vă respect, deoarece probabil nu intrați, persoanele noi nu intră în perioada asta de mers în lateral și în jos, ci în perioada de urcare, de-abia atunci află de partea asta de investiții, de cripto, de acțiuni și de toate cele, deci respecție dacă ești nou, dar și respecție dacă ești vechi și ai putut să reziști și ți-ai făcut planul pe drumul ăsta cât de cât anevoios în ultimele 5 luni de zile în ceea ce privește sfera investițională din partea de cripto, doar cea din acțiuni n-a fost atât de rea. Bun. Bun, mergem mai departe, facem overview aici, între timp niște apă. Da, acum capul este bullish de vreo 4-5 luni de zile și uite ce s-a întâmplat. Okay. Asta e, persoane care au încăpățânarea în piețe, ca să fii încăpățânat în piețe trebuie să ai un singur lucru, lichiditate mare. Ca să fii încăpățânat, de exemplu Michael Burry a fost încăpățânat o perioadă, el a început să shorteze piața încă din 2015 și a fost încăpățânat până în 2018. Nu știu că el era aproape să piardă tot.
înainte ca piața să pice. Okay? Teoria lui a fost una bună, numai că a durat 3 ani și a fost prea devreme, dacă e să o luăm istoric. Numai că a avut suficientă lichiditate ca să poată să ducă acel bull. Ați văzut că de prin 2005 până în 2007, la final, piețele au explodat. Ați văzut ce nebunie a fost și în imobiliare peste tot. A explodat, cu că teoria ta era una bună. Piețele au mers invers. Dacă n-ai lichiditate, foarte greu să fii încăpățânat. Și lichiditate mare, aici vorbim de lichiditate mare, de miliarde dacă e să o luăm așa în lichiditate. Bun. Mai departe, hai să dăm piețele. Avem aici TIA, urcă și ia un pic, $5.16. Da, mai am un singur buy pe TIA. Momentan e în zona aia de 2, 5, 3. V-am arătat-o mai devreme în ceea ce privește TIA, dar în zona aia de jos. În caz că ajunge acolo, mă va interesa. Da, știu că vine de blocare pe TIA. Am mai auzit asta, ce nu vă spun oamenii, pentru că n-au acces la aceste date de inside, să zicem, în ceea ce privește aceste proiecte și ce fac ele pe zonele astea de deblocare. În mare parte pe zonele de deblocare se întâmplă câteva lucruri și vi le zic acum. 1. Ai nevoie de lichiditate, ai nevoie de preț în creștere pentru a forma lichiditatea necesară în caz că vrei să dai exit. O să te uiți la multe proiecte. Vine deblocarea și vezi creștere mare înainte sau creștere mare în momentul deblocării. De ce? Pentru că, 2. Se shortează. Toată lumea știe că vine deblocarea acum. Se shortează și poți să iei N cazuri. De la ULD, care a fost tot așa, a crescut 50% înainte și un pic după deblocare. De la altele din trecut, care au făcut similar, inclusiv Solana. La fel, piața, market maker-ul știe, miroase faptul că retail-ul vede aceste date acum față de trecut. Și încearcă oricum să pompeze moneda respectivă, și proiectul, și market maker-ul, și toate cele, pentru a crea lichiditate. Okay? De cel mai multe ori înainte de blocări vezi urcări, chiar și în deblocare, chiar și după deblocare vezi urcări, pentru că atunci piața își shortează acel instrument crezând că avem deblocarea, se vinde. Ce nu mai știu mulți e că la unele proiecte, nu toate, okay, unele proiecte, nu toate, găsesc buyer OTC și nu ai cum să vezi asta, okay? Doar ce face parte din structura unei companii, unui proiect, ok? N-ai cum să vezi dacă cumva vine un buyer OTC, de exemplu să deblochează 50 de milioane de monede și tu ai nevoie de cineva ca să-ți cumpere 50 de milioane de monede. Poate să le cumpere și înainte. N-are cineva, nu știu, din private le are din private și le cumpără, nu știu, le vinde altcuiva, să zicem așa, pe un preț mai mare, pe un preț mai mic, nu știu. Sunt deal-uri OTC pe care nu le înțelegi, nu le știi, nu poți să le vezi, ok? Poți să zică, vine de blocarea 50 de milioane și poți să-ți vină un fond să zică, știi ceva? Cum s-a întâmplat pe Solana. De ce crezi că Solana a avut traiectoria aia? Fix asta s-a întâmplat. Tot selling pressure-ul ăla, țineți minte, nu pe Solana. 10, 8 dolari. Mergem 30, 25, se întoarce 15, selling pressure, vinde Alameda, vinde ăla. Avem niște fonduri care OTC au cumpărat moneda respectivă și n-au vândut-o la deblocare. Pur și simplu. Nu numai că n-au vândut-o, au și băgat fonduri în ea pentru a crește, pentru a face o distribuție mai sus, că așa se întâmplă. Și asta se întâmplă de fapt și la Solana acum. Acea distribuție ar putea veni 260, 300, unii zic 500 pentru Solana. Dar v-am mai explicat, nu știi exact ce se întâmplă în spate. Adică tu ai doar vezi deblocarea. Zici, vine deblocare. Da, să vezi ce-l shortezi. Să vezi ce-l vând. Să vezi. Și atunci, îți faci invers market. Deoarece mare parte din oameni, majoritatea greșește de multe ori. Acum, dacă piața e bearish, dacă ești într-o structură bearish, dacă există selling pressure pe toată piața, atunci nu prea mai e ce să mai faci. Că atunci, o să ieși tu ceva selling pressure din deblocare și atunci, nemai putut să susții pump-ul ăla pe un trend ascendent, greu, ok? Dar asta depinde de mulți factori ce se întâmplă cu deblocările în general. Contează la cine se duce deblocarea, că și asta e important. La cine vine deblocarea? La investitori din private care au luat Celestia la 1 cent, 2, 5, 9. Au făcut niște deal-uri OTC, sunt mulți factori pe care retail-ul nu îi știe în ceea ce privește partea asta de deblocări. V-am zis eu acum, ok, ca să știți și voi un pic mai pe larg ce se întâmplă de obicei înainte de aceste deblocări. Bun, Celestia vreau să-mi poți aici niște entry-uri, dacă piața își revine spre octombrie, exact în octombrie, când ar trebui să fie bubuiala, vine deblocarea, din nou teoria ar fi că ar pompa.
teoria ar fi că ar pompa înainte și după și în timpul deblocării această Celestia. Până atunci, totuși, ai putea atinge, dacă te uiți pe Celestia, ai putea atinge zona aia de 3, depinde ce se întâmplă cu Bitcoin mai departe. Dacă Bitcoin face bottom aici, nu mai se duce în 52.000 și vorbim despre Bitcoin, nu mai vezi nici zona aia pentru Celestia și o să-l vezi direct în 10 sau 8 sau 15, rămâne de văzut. Bun, Celestia încă fresh aici, de-abia, similar cu Solana, de-abia a avut așa prima tentativă de breakout, dar încă fresh, încă nestoarsă. Încă e nestoarsă, eu așa o simt, încă e nestoarsă de market makeri această Celestia și altele. Bun, de asta o și acumulez aici. NS-ul încă mențin în portofoliu, am buy sub 10 în portofoliu de risc pentru NS, oricare frumos aici, își revine și Ethereum. Cred că da, mai devreme sau mai târziu. Dacă Ethereum o să facă all-time high și o să ducă mult peste all-time high, o să fie cel mai urât raliu posibil. Gândește din punct de vedere psihologic. Mare parte din piață s-a mutat pe Solana în momentul de față. Tot anul 2024 Solana performa față de Ethereum. Prieteni mi-au dat mesaj, ne-am mutat pe Solana. Dușmani mi-au dat mesaj, ne-am mutat pe Solana. Căței mi-au dat mesaj, pisici, toată lumea se mută pe Solana. Toți se mută pe Solana. Îți dai seama că play-ul nu o să mai fie Solana, nu? De asta zic, mulți au vândut ETH să cumpere Solana și posibil să aibă o surpriză și să fie un raliu hate-uit, rău de tot, cum sunt multe din cripto. Adică, știți foarte bine, în cripto dacă ceva are hate și chestia aia începe să performeze, cum a avut Solana. Solana a venit pe hate. Știți foarte bine, s-a dus din 200, ce hate a fost acolo, cu Alameda. Noi n-am putut să bine atunci știind că Solana are potențial. Dar mare parte din piață era pe hate. A început Solana să crească, hate. Era 30, pică înapoi, era 40, pică înapoi, era 50, pică înapoi, era 70, pică înapoi, era 80, pică înapoi, era 100, pică înapoi, era 150, pică înapoi, era 109, pică înapoi. Adică înțelegi? Până când, acum piața iubește Solana. Vrem Solana, să cumpărăm Solana deodată. Când o urau majoritatea cu un an și ceva de zile. La fel și acum. Dacă începe Ethereum să crească câteva procente în fiecare zi, face climb spre all-time high, urcă peste all-time high, merge peste all-time high, să vezi, hate, până când ajunge Ethereum la 8.000, vrem. 9.000, vrem. 10.000, vrem. Okay? Similar, dar nu cred că Solana o să fie play în continuare. Mult prea saturată piața Solana și ce se întâmplă pe meme-uri, mult prea saturat și oamenii s-au săturat de-a dreptul. Bun, Solana încă ține, încă ai putea avea încă 260-300, aș mai vrea să vând acolo ceva Solana în range-ul ăla. Poate toată, rămâne de văzut. Toată n-aș vrea să o vând, dar dacă aș mai ține 20% din buy-ul inițial de la 10 ar fi ok. Sui aici, da, încă cred că e fresh, e nou, nestors, toate astea, tot ce vrei, are investitori, fonduri, tot ce vrei. Aici Sui, ca să poată să ai o performanță, Tehu din spatele Sui este excelent, backerii din spatele Sui sunt excelenți, deci ai putea să ai aici. Sui, da, de asta o mențin în portofoliu, de bază. Ca să înțeleagă pentru Sui, cred că e un play bun. În caz că explodează, face implozie Solana, Sui, Ton ar putea avea de câștigat. Ton, aici, pe launch pool pe Binance, am pus și eu acolo ceva BNB. Pentru Ton s-a umplut în câteva minute, BNB-ul din nou are relevanță. Are relevanță. Dacă vorbim de monede care au relevanță, BNB este printre aceste monede care au în continuare o mare relevanță. Și când piața își va reveni și Bitcoin va face all-time high real, BNB va exploda cel mai probabil, deoarece are arderi trimestriale, are supply-ul care e controlat de cine e controlat, dar ea n-au nevoie să vândă BNB-ul. Ok, știți foarte bine despre cine vorbesc, deci într-un bull BNB-ul va performa bine, AAVE din nou va performa bine, Link cel mai probabil va performa bine și altele, Ethereum, desigur, când piața își va mai reveni. Notcoin în sfârșit vine la niște zone reale sub un cent, între un cent și 0,04 e o regiune cât de cât de DCA pentru Notcoin și asta ar putea avea o surpriză, ar putea fi o surpriză dacă piața momentan la o capitalizare de 1,12 aici pentru Notcoin, are comunitate, asta e pentru Notcoin aici și asta să zicem mă atrage cât de cât la Notcoin. N-am încă o poziție reală, dar m-aș gândi dacă ar veni măcar se va aduce sub un cent, pot să construiesc o poziție cât de cât aici pentru Notcoin în range-ul ăsta. Dar da, cred că ar putea face o surpriză pe zona mai extinsă de bull Notcoin.
Ar putea fi fresh acolo. Fresh cu capitalizare mai mică, dacă ne uităm la SUI, cât are? Dar 2,2 e un pic dublu în capitalizare față de SUI aici, Notcoin. Deci ar putea avea o traiectorie mai mare. TAO 288, da, TAO a mers pe sub radar, la fel ca TON aici, dar pe AI stă bine Bitensor. Are bine acolo lângă Fetch cel mai probabil, cele două probabil relevant, dar nu m-ar interesa, numai că văd un dump un pic mai mare, o cădere mai mare pe TAO aici, dar da, e un proiect interesant. Bun, Not am vorbit și de el. Filecoin, da, Filecoin într-o mega acumulare are fonduri, numai că n-au băgat nimic în monedă. De ce n-au băgat nimic în monedă? Pentru că au o inflație foarte, foarte mare în ceea ce privește Filecoin care vine pe piață, moneda lor. Dar cred că și ăsta va scoate capul la un moment dat. Un 5x ar putea face, a zice, din bottom. Avem dacă batem mai pic o dată sub zona de 3, dar și ăsta e într-un macro range de acumulare de multă vreme. Și are și ceva backer și Filecoin, ca și companie, chiar și profitabilitate. Moneda este diferență. Dacă aș vrea Filecoin, aș vrea Filecoin companie, aș vrea shares în Filecoin mai repede decât Filecoin moneda. Filecoin moneda nu o să performeze pe termen lung. Improbabil. Dacă nu schimbă ceva la tokenomics. Arbitrum 0,54, 1,82 miliarde aici pentru Arbitrum, a venit la zone cât de cât relevante, 0,54, 0,4, 0,6, 0,7, cât de cât de construirea unei poziții, ceea ce și încerc în momentul de față pe Arbitrum. Din punct de vedere al TVL-ului nemișcat, Arbitrum încă stă destul de strong și se construiește acolo. Asta îmi dă încredere că la un moment dat va avea o remontada când își va reveni ecosistemul ETH. Beampay Gaming 1-2, nu mai am interesat până când nu pică sub 1, dar da, construiește și aici o poziție în BIM, 0,0128 aici pentru BIM, nu știu care e prețul mediu, rămâne de văzut, dar sunt clar în momentul de față sub prețul mediu, prețul mediu undeva la 0,015 probabil, rămâne de văzut, vreau să văd săptămâna viitoare unde sunt prețurile medii. O să fac și un Excel în timp real în care o să vedeți prețurile medii pe care le am pentru cei de pe Patreon. Bun, Algo 2.1, Floki aici. În sfârșit, meme-coinurile ies un pic lichidate din ele, ceea ce este bine. Vrem să continue această traiectorie în care Floki, WIF rămân stabile după dump, iese lichidate din ele și intră în altă parte. E normal. E normal să se întâmple ceva de genul ăsta, ok? Pentru piață, ca să intre într-o scenă cât de cât mai așezat. Fetch în continuare neperformant, 0,083, totuși a avut deja o performanță destul de notabilă, mergând spre $2. Nu știm dacă s-a transferat în ASI. Vedem că aici scrie ASI, dar nu știu neapărat dacă în sfârșit s-a făcut transferul ăla. Rămâne de văzut, n-am mai văzut nimic interesant de la ei în ultima perioadă. Sperăm că în următoarea perioadă vom vedea ceva. Ondo, prea sus. Sunt greedy pe Ondo, având în vedere creșterea 0,5 ar putea fi, Real World Assets încă probabil o să joace un rol important pe revenirea de bull aici. Ondo și cu Mantra, ambele, Mantra prea sus, uite-o și pe ea aici, 0,87, prea sus. Nu vreau să cumpăr topul, mai ales în portofoliu de bază, aș vrea un interes să fac parte în portofoliu de bază, aș vrea o Mantra undeva sub 0,6 și un Ondo sub 0,5 ca să mă intereseze. E-Gold încă menține 25, nu la 26,4 aici, stă cât de cât binișor, SATS un pic pe urcare. Teta așa menține aici 1,16. Nu se mișcă rău, să știi, Teta. Pe o remontadă de bull market ar putea face o surpriză plăcută, având în vedere faptul că are supply limitat de 1 miliard fără inflație an peste an, ceea ce întotdeauna m-a atras, plus faptul că avem dezvoltare în ceea ce privește Teta, mai ales pe AI și date. Binișor, cred că va fi o surpriză aici, încă o păstrez în portofoliu. Nu m-a dezamăgit atât de tare cum a dezamăgit, de exemplu, Cosmos Atom. Teta nu m-a dezamăgit. Chiar a avut o urcare frumușică la început de an, a arătat că se poate. Bun. Hai să vedem mai departe. 101.200. Avem așa. Avem Manta pe urcare 0,71. Am vorbit mai devreme de ea, nu știu neapărat dacă și-a atins bottom, ar mai putea vedea încă un picaj aici. Zic, da, construiesc aici o poziție. Dacă ăsta s-ar duce într-un dolar, ar fi un 10x de aici. Adică riscul bun față de reward-ul bun față de risc care riscul ar fi că s-ar duce în 2 cenți, 3 cenți
4 cenți din zona asta de aici, unde poate aș mai vrea să mai adaug ceva ZK, dar mi-am construit deja o mică poziție în zona asta de 10-11 cenți aici pentru ZK. Știți foarte bine că era prea sus când era 16, 17, 20 de cenți. Mult prea sus atunci. Dar aici mi se pare risc versus recompensă mergând spre septembrie, octombrie, noiembrie. Mi se pare un risc recompensă decent aici pentru ZK Sync. În zona asta, având în vedere că e o monedă fresh, nouă, market makerii probabil o să o împingă la un moment dat în timp. Deci cred că cât de că relevantă, plus capitalizarea e mică. Capitalizare 407, deci na, 1 miliard ar putea atinge și asta și poate chiar peste. Deci na, capitalizare mică aici pentru ZK Sync, 407 milioane. Axelarul la fel, am construit o poziție aici, am range-ul ăsta, capitalizare la fel, fresh cât de cât, 416 aici partea de bridge-uri, față de rune care deja are o capitale mai mare, ar putea fi axelarul aici cât de cât relevant, na, portofoliu de risc, ambele și ZK și asta, și axelar. Momentan. Bun, altceva, ce mai vedem pe aici? Pendle un pic pe urcare, IOTA, Sand undeva la 3,7 pe urcare, Geno undeva la 4,6, MOG 5,2, Gala 5,1 aici, Gala la fel, din nou într-o zonă de reacumulare macro aici pentru Gala. Cam atât, mergem și în top 300. Aș alege TIA în legătură cu AEVO. AEVO încă nu știu unde-i bottom-ul neapărat. TIA e mai safe, AEVO poate să fie mai de explozie, depinde de riscul tău. Adică nu te aștepta la aceeași explozie de la TIA cum ar avea AEVO. Numai că AEVO poate să aibă și un risc mult mai mare. E vorba întotdeauna de risc. Întotdeauna. Bun, ce mai vedem aici? Mai e ceva ce am ratat? Da, un super chat pe care l-am văzut pe X-Portal de la Nocios. Ne uităm imediat. Imediat. Bun, Rare, Bico, dar Pixel, capitalizare mică, 113. Problema cu astea e faptul că ai avut o urcare mare și ai avut airdrop. Asta cu airdrop, ați văzut ce au picat în cap și v-am zis de acum ceva timp să fiți atenți la asta, deoarece în momentul când piața se va duce într-o piață bearish, astea vor fi primele care se vor vinde, deoarece cei care primesc airdrop-uri nu sunt persoane care să le placă proiectul, ci ele farmează acel airdrop și în primul moment în care piața merge negativ și văd că e instabilitate, te-au vândut, ok? Nu e ceva, nu e o comunitate stabilă. De exemplu, o comunitate stabilă are Cardano în momentul de față, care vezi că, nu știu, acolo în 30 de cenți. E o comunitate stabilă, de asta nu vezi căderile alea mari. Ea nu-ți mai vând. Ea care au cumpărat 2018, 2017, 2020, 2021 Cardano. Ea nu-ți mai vând, care sunt pe termen lung Cardano. Ăștia intrând doar pentru zona de airdrop-uri, de fiecare dată când ai căderi și iau monedă, s-o vând, doar ce se panichează și pa la revedere. Oricum nu dau 2 lei pe proiectul tău decât farmează. Ok, bun. E cu duși întorși și cu airdrop-urile când faci airdrop pentru un proiect, deoarece atragi nu neapărat baza clasică, mai rămân și din ăia care vin din airdrop. Dar majoritatea, dacă ți-au monedă și intră piața într-o postură bear și se panichează, te-au vândut în fiecare zi, în fiecare săptămână. Bun, Pixel vedem și pe el. i6 încă mai există, nu știu, 13 cenți mai există. Asta l tranzacționat în 2018, 2017. Cele mai bune ICO-uri de pe atunci, cred că a făcut, nu știu, 100, 1000x, nici nu mai știu, că 1000x a făcut ăsta. Atunci în 2017, ce vremuri. Wild West, ce era atunci. Orice se lista făcea imediat, orice ICO era atunci, era nebunie curat. Bun, Musk undeva la 3,6. Aici mai țin și ăsta un pic, nu mult, $2 sub prețul de buy. Nu știu neapărat dacă mai vreau să consolidez multe poziții în perioada viitoare, chiar și cele de pe minus pe care le am în portofoliu. BAL 5.6, CHR și cam atât. Bun, hai să vedem un pic și S&P-ul cum a închis vineri, desigur. Vineri pentru S&P. Nu fiți dezamăgit de atom, încolo va face... Da, probabil, am zis că probabil se va tranzacționa peste 10 în curând. Numai că nu înseamnă că pe termen lung va performa atât de bine. Dar posibil în următoarea perioadă să tranzacționeze peste 10. Vedem întâi dacă atinge 2 sau nu înainte de 10. Dar ar fi normal ca să atingă măcar 10 în perioada, nu știu, 2 luni.
Bun, Microsoft aici minus 0,61, Apple 0,59, Google 0,96, asta a fost vineri. Nvidia 1,4, nu se lasă, 124, aș mai vinde ceva între 125 și 130 aici pentru Nvidia. Amazon minus 0,3, Tesla 0,93, aici JP Morgan, Bank of America, Wells Fargo, în toate astea pe verde, aici și Berkshire al lui Buffett, Berkshire Hathaway, și ăsta pe verde un pic, deci bursa cât de cât decentă. Bun, hai să mergem la analiză, doar ce este târziu, e oricum duminică, nu vreau să vă țin extrem de mult. Vrem să facem la virgulă aici analiză, mergem imediat și pe Twitter să vedem. Eram pe aur, aurul arată excelent, dar să ne uităm pe aurul digital, a.k.a. BTC, a.k.a. BTC. Bun, BTC în același range, în continuare, cu mici deviații de preț. Cu mici deviații de preț sub 55.000. Nu mai pot să mai respir. Da, are toate monedele în circulație, comunitatea a făcut cât de cât HODL, dar totuși a avut și el un selling pressure. Da, a arătat strong note. Și are comunitate cât de cât strong față de altele. Bun, BTC 59.724 aici pentru BTC, îmi trezem în același range, aceeași plictiseală. Acum, îți dai seama, având în vedere bursa care a crescut cât de cât strong, nu putem fi urși aici, chiar dacă BTC încă suferă. Încă e în suferință clinică, atâta timp cât rămâne sub nivelul ăsta cât de cât relevant, 60.900, 60.800, nivelul ăsta de aici e cât de cât relevant. Acum, poți să faci caz că dacă menține un 56.7, ok. Am zis că toată luna august probabil o să vedem un range fiind undeva 62.600 și regiunea asta de jos de 54-55, range-ul ăsta de jos de aici. Deci ăsta e range mai macro așa pentru PTC, pentru luna asta. Vedem luna viitoare, dacă Bitcoin, nu știu, țurcă aici, poate în septembrie mai e o cădere, depinde unde închide acest septembrie, dacă acest august. Că mai e aici. Dacă ți închide în 62.000, poate, cine știe, vezi un retest iarăși luna viitoare în regiunea asta de aici, dar abia apoi, după 15 septembrie sau în octombrie, vezi de fapt mutarea. Încă rămân cu taurii aici, chiar dacă arată cum arată. Okay. Arată cum arată Bitcoin aici. Bottom-urile, asta și vorbeam. Dacă te uiți la alțuri în general, bottom-urile nu sunt ușoare. Dacă te uiți la istoria lor, cum au format bottom-uri, adică subsoli, nu sunt ușoare și nici nu trebuie să fie ușoare acele formațiuni de bottom. Doar ce vrei să te enerveze atât de tare încât să nu-ți mai pese. Okay? Asta îți face de fapt piața în zonele de bottom, în care crezi că nu mai vine bottom, în care crezi că nu mai e bottom. Zonele alea sunt grele. Bottom-ul nu vine să-l vezi. Adică să zici, gata. Bottom merge, ok? Și pare că ne trăim spre zona în care mulți nu mai văd un bottom, nu mai văd un subsol în ceea ce privește altcoin, în ceea ce e bine, ok? E bine. Bun, Bitcoin ca să fie cât de cât pe weekly, vorbim de închiderea de săptămână prima dată și apoi de alte chestii, ca să fie cât de cât decent pe închiderea de săptămână, 60.836, măcar aici 100.000 EMA-urile, cum pică. Pică chiar un pic mai sus, decent rău, adică bullish ar fi 62.3, 62.6, regiunea asta de aici, cu linia asta galbenă, ar fi o închidere bullish pentru BTC, ceea ce momentan nu vedem. Ți-a picat sub 9, 21 EMA, ți-a 55 EMA. Știm că are această teorie de retestare de mai multe ori la 55 EMA până când iese din range-ul ăla. 55 EMA-ul va veni și el în nivelul de 54.000 curând. E posibil ca înainte să ieșim din regiunea asta să mai iei un retest în 54.000. Că vine acum, că vine la final de lună, că vine la început de septembrie. Rămâne de văzut, dar teoria spune că ai mai putea testa măcar o dată regiunea asta, ca apoi să ai o evatare. Dar la macro încă sunt cu taurii, asta ca să fie clar de înțeles. La macro încă sunt cu taurii, atâta timp cât linia verde de aici, zona verde, e ținută. Zona verde fiind 48-46. Atâta timp când o ține la weekly, nu pot să fiu urs, având în vedere traiectoria prețului simplist aici, din range-urile astea de jos.
Ăsta e un range foarte, foarte puternic aici pentru BTC și dacă îl ține pe ăsta, din punctul meu de vedere, încă bull market. Sub regiunea asta putem vorbi de alte scenarii pe care le-am mai vorbit și în trecut, în care dacă îți pierde nivelul ăsta, vine aici, face bounce în zona asta, apoi face ceva de genul ăsta și testează range-urile astea, atunci da, putem vorbi de scenariul respectiv cu un retest 30, 28, 25. Dar n-are rost momentan, ok? N-are niciun fel de rost să discutăm despre zonele alea. Știu că dau bine, să zicem, dacă vorbim de zonele astea sau de zonele astea, dar adevărul e că Bitcoin momentan este în lateral și încă în favoarea taburilor aici. Anțăm la RSI. RSI îți încearcă o divergență bullish, încearcă, vezi, că RSI îți urcă, spune un minim în urcare față de preț care spune un minim în scădere. Nimic nu s-a schimbat și facem aceeași analiză ca data trecută, nici nu o să zăbovim prea mult aici pe Bitcoin, că e aceeași analiză și n-are rost. Adică să o tot repetăm așa la infinit când putem analiza alte chestii un pic mai interesante. Okay, deci același lucru, încearcă o divergență bullish. Divergența bullish se va juca numai peste 62.700-800. Aia să-ți închide înapoi pe weekly peste nivelul ăsta. Acum, cum e închiderea asta de weekly? Aia zice neutră cât de cât, neutră bullish. Neutră bullish atâta timp cât închiderea de weekly nu e sub 58.100. 149. Atâta timp cât nu e sub zona asta e neutră bullish, deoarece ți încearcă ceva în zona superioară. Acum, termen scurt. Azi în termen mai scurt cât de cât, daily, 12 ore, 4 ore, azi de daily. Daily îți dă senzația că ar putea vedea o mică corecție aici, dar nu e neutru cât de cât, un pic neutru bearish. La fel și 4 ore, îți dă senzația că ai putea să vezi o corecție la deschiderea bursei din nou. Știm foarte bine că manipulările se fac și le vezi că se fac pentru că se fac numai la deschiderea bursei americane. Se deschide bursa americană, hop, și Bitcoin cade. Se deschide bursa americană, hop, ia corecție. De ce? Păi atunci vin băieții la butoane. Până atunci bea un cocktail, fumează un trabuc, se duce pe... Când se deschide bursa, vin și ei să manipuleze. Acum, na, fiind sâmbătă, duminică, n-au avut nicio tentativă de nimic. Și de-aia prețul e unde e. O vedem la deschidere. La deschidere pare că din nou miroase a dump. Aici, la deschidere de luni pe bursa americană. Dacă nu cumva e vreo sărbătoare, dar nu cred. 4 ore, același lucru îți arată. Îți arată că ai putea să vezi din nou o corecție aici la deschiderea bursei americane. Pare că se întorc băieții la butoane. MACD-ul, da, și ăsta pare că nu mai are de mult buy pressure pe time frame-urile mici la același lucru și pe 1 hour. Vedem un 8 ore, 12 ore. 12 ore arată un pic mai binișor MACD-ul aici. Deci ar putea fi o corecție trăită scurt. Adică ce ar însemna pe termen scurt? Ar însemna poate nivelul ăsta de aici din nou de 57, 56, un pic și apoi redresare. Asta ar însemna, ok, pentru săptămâna viitoare la început. Dar pare că ar începe similar. Pare că ar începe similar aici. E aici, că asta e și titlul. Ok, s-a terminat corecția aici. N-ai retestat zona asta, știi? Asta e chestia. N-ai retestat-o suficient. Asta nu mi s-a părut suficient. Poți să ai ceva de genul ăsta ca să poți să zici, băi, uite, un retest real în 54-53, care ai zice minim în urcare. Ceva de genul ăsta în care, ok, ai avut bine aici. Poate să fie ăsta minim în urcare aici. Tras de păr momentan. Tras de păr. Pot să fiu de acord cu el și să zic, bă, uite, ok, fii atent că nu mai retestăm regiunile astea la un moment dat. Când va urca peste 62.7. Atunci da, doar ce ai maxim, minim în urcare, maxim în urcare. Bam. Și atunci vorbim de 69.000, 70.000, all-time high peste range-urile astea și toate cele. Dar până atunci pare că range-ul ăsta va continua într-un fel sau altul și e posibil ca din nou să încerci un retest aici. Dar bearish nu sunt. Eu sunt de părere că va ține, chiar că vom retesta regiunea asta de aici, nu vom vedea Bitcoin mai jos sub range-urile astea. Dar vedem. Am plan și pentru asta, dar teoria îmi spune momentan că n-ar trebui, având în vedere că bursa și-a revenit cât de cât săptămâna asta. Monthly-ul, închidere peste 9 EMA ar fi bună. Deci 57.259 este regiunea în care vrei să vezi că închide această lună august. Bullish ar fi
peste zona pe care am văzut mai devreme, 61.862, peste 62.000, ar fi chiar bullish. Ne vedem în septembrie, vedem probabil retest măcar în 69-70.000 în septembrie. Va conta cum va închide aici Bitcoin acest monthly. Așa mi se pare cât de când neutru, un pic bearish, deoarece nu ți-a mai închis sub nivelul de 60.700 de multe luni de zile. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 luni. Deci ar fi relevant regiunea aia măcar de 61.000 și ceva. Pe 2 luni, nu e nimic, nu s-a întâmplat nimic pe 2 luni. Dacă te uiți pe 2 luni pe Bitcoin aici, nimic. Ai avut 1, 2, 3 candele, adică 6 luni de urcare aici din 2023 și ai avut niște indecizii aici cu week-uri în ambele zone. Indecizie momentan, cam asta ți arată. Ai vrea să vezi 2 luni care se închide și 2 luni în 13 zile, deci se închide și candela asta. 60.800, deci dacă am vedea închiderea asta peste 61.000 ar fi decent aici pentru BTC. RSI, altă poveste aici pe 2 luni, nu ți arată extraordinar de grozav. Pe 2 luni nici stocasticul din zona asta nu-ți arată ce trebuie. MACD, încă ok. Pe monthly, hai să vedem un pic monthly aici. Monthly-ul practic smărtește o mică corecție, a avut deja oricum pe MACD 3 luni de selling pressure aici pe monthly. Stocasticul și el îți zice că încă ai mai putea vedea un pic de durere până când face un mic bounce de aici, cam mai ar fi. Relevanța, iar RSI vine la suport, ceea ce e bine. Asta ar însemna că mai devreme sau mai târziu vezi un bounce de la el. Intră bine pe teoria aia, că mai putea retesta odată zona aia de jos până când ieșim din range-ul ăsta. Asta e întrebarea. Mai retestăm low aici odată? Teoria spune că da. Că da. Fie că e regiunea de 52, 5, 53, 54, teoria îți spune că înainte să ieși din range-ul ăsta real spre all-time high, ai mai putea da o impresie că pitch aici odată, sub regiunea asta. O să mă înșel, da, numai peste 62.000 daily. 62.000 daily, atunci probabil ieșim mai repede decât m-aș fi așteptat. Bun, cam asta. Dominanța. Dominance arată un pic bearish. Ce înseamnă asta? What this means, sir? Ce înseamnă asta? Teoria până acum ți-a zis că când Bitcoin urcă, dominanța urcă. Când Bitcoin scade, dominanța scade. Deci teoria îți spune că Bitcoin probabil va avea corecție, nu? Sau măcar va fi într-o corecție aici, iar altcoin-urile vor fi mai stabile, chiar unele dintre ele vor pune niște pump-uri după ce Bitcoin își mai găsește o zonă. Dar uitându-te la dominanță în sfera asta, zici, bă, cât mai poate să crească, unii ar zice că se duce la 1000% și numai Bitcoin o să reziste. Alții, cum sunt eu, a zice că e aproape de final această urcare aici pentru dominanță și ulterior nu vom fi full de gen cum a zis cineva mai devreme, că gen se întâmplă asta, nu putem preconiza așa ceva, cu toate că ai putea avea cât de cât un caz, dar dacă observi aici 2017 ai avut 35%, aici ai avut 39%, deci până și dominanța să face minime în urcare. Dar ai putea să vezi măcar a zice un 44, un 41, range-urile astea de aici. Da. Aia că ceva de genul ăsta ai putea să vezi. Și apoi dominanța mergând în 2025 la final să reia. Asta ar fi. Adică ar fi finalul de an cu topul pe dominanță sau chiar mai devreme și ar fi 2025 asta. Și apoi 2025 gen nu știu, până în august-septembrie. În august-septembrie aici, video ăsta rămâne. Așa văd în mare parte. Și apoi aș vedea 2025 ultima incursiune pe Bitcoin reală, cu un sell-off mare pe altcoin, toți banii se iasă din altcoin, să intră în Bitcoin pentru un ultim pump și final de ciclu. Cam așa ceva. Și un final de ciclu pe aici, apoi dominanța să stabilizeze până în range-ul ăsta pe aici. Și cam atât. Cam ceva de genul ăsta, dar asta ar duce un altcoin season frumos. Frumos, măcar ca în 2021 pe unele alți, nu neapărat pe toate, că sunt prea multe acum. Dar da, dominanța îți vine aici la zona asta, 58, 59, 6, ar fi o zonă, nu știu neapărat dacă o mai atinge, teoria mea era că nu neapărat, doar ce multă piața asta lasă să așteaptă, știi?
Ne dă piața la ce ne așteptăm? Adică să ne așteptăm la 60% dominanță? Nu știu. Nu știu, dar de obicei piața face invers și se așteaptă, știi, majoritatea. Majoritatea se așteaptă la nivelul ăsta, e posibil să ai un front run de aici mai devreme decât era spus. Acum, sub 53.8 aici poți să-ți faci speranțe. Chiar dacă ai un dump până în zona asta, bounce aici, ok. 53.7, 53.8 poți să vorbești de altcoin season în care poți să dorezi ceva, ok, odată ce ai spart nivelul ăla de preț. În care, Bitcoin urcă și dă un pic, altcoinurile mai mult, știi? Hai de ETH. ETH scoate capul, dar nici n-are rost să ne entuziasmăm, că am mai scos capul de 15.000 de ori. E suficient acest dump aici. Ce nu-mi place, din nou, vrei volum mai mare aici, adică ăsta mult mai mare volum aici, adică venit aici, pe candela asta, față de ce vedem aici. Două teorii, nu mai selleri, au murit sellerii, uite aici volum de sell, mult mai mare. Au murit sellerii aici, ai vrut un volum mai mare, nu mai sunt selleri. Asta ar fi teoria bullish, nu mai ai seller, tata, adică au dus prețul aici dar cu un volum mic, nu mai există seller aici pentru ETH BTC. Dar n-are rost să ne entuziasmăm momentan, dar după cum arată ar putea pune un raliu înapoi, uite cum arată momentan, arată că ar vrea un raliu înapoi în regiunea de 4.9. Adică realist vorbind, ăla e targetul pentru perioada viitoare, după ce ai văzut asta, mai ales dacă urcă peste 4.5. Asta e targetul. Vedem aici dacă îți pune din nou mini-unuri care și încearcă ceva de genul ăsta după. Asta ar fi destul de bullish. Dar nimic nu scade la infinit și ETH BTC și va găsi un bottom în zona asta de aici ulterior și va încerca o tentativă. Vedem dacă iese. O tentativă de a sparge zona asta de all-time high la un moment dat. Tentativa ar putea fi 2025. Poate mai devreme 2025, cel mai târziu final de 2025 sau jumatea anului 2025 aici pentru ETH BTC. Dar istoria cam asta ți arată în ceea ce privește ETH versus BTC aici, dar ar putea avea o tentativă chiar și spre zonele astea, a zice ETH aici. Bun, cam asta. Încă rămân cât de cât pozitiv că ar putea încerca ceva ETH din range-urile astea de aici versus BTC, dar și ETH simplu, care n-a făcut nimic altceva decât momentan să-ți retesteze zona de bear de aici. Asta a fost zona de bear între 2022 cu capitularea din mai până în iunie 2022 la $897 aproximativ. Ai avut un bounce în $2000, ai avut un dump în 13 minimum, care ai avut din nou un pump un pic mai sus în 2100. Am văzut asta, ne-am poziționat aici, mare parte dintre noi, așa arată un bottom de cele mai multe ori. Am avut breakout-ul aici foarte, foarte frumos pentru ETH undeva în 4000. Având în vedere că Bitcoin a făcut all-time high, te așteptai poate și de la ETH la all-time high, ceea ce nu a fost. ETH pare că merge pe teoria ciclurilor, cel puțin momentan. Adică merge mai bine decât Bitcoin și poate e mai bine decât să fie avut un fake all-time high și acum să ne tranzacționăm aici. Te-ar fi derutat mai mult, așa, ce să mai nu mai ai de la Ethereum nicio așteptare, având în vedere că nici măcar n-a făcut all-time high, zici, nu mai, las că e poate mai bine că n-a făcut, știi? Atunci, all-time high că te deziluziona, intra în iluzie, nu știu, nu merge cuvântul ăla, ziceți-l voi pe chat. Deziluziona, mamă, e un cuvânt cu multe zeuri. Știu că pentru Tao, Grayscale pentru mai multe. Are și pentru Fed, și nu pentru Fed, pentru Filecoin, dacă nu știai. Bun, deci ți-a retestat zona de bear, nu a făcut nimic altceva decât să-ți retesteze zona de bear market aici. Ți-a făcut bounce din zona asta de bear și acum ce vrei să vezi destul de simplu, ca să ai un entuziasm. 2000, mai jos, 2900 ai zice, dar mai jos să zice, mai jos un pic. 2852, dacă mergem pe daily să vedem mai bine. Okay. Bun, aici o tentativă, da, am mai explicat, tentativele astea de-aia nu-mi place, asta, vezi, nu e suficient 2500 ca și retracement aici. Asta nu-mi place. Nu-mi place retracement-ul ăsta, dacă era măcar în 2395 sau în 2234, mi-ar fi plăcut și aș fi zis, da, știi ceva, dublu subsol, we go up,
gen 3600, spulorăm 2850 și mergem direct în 3600 și facem V-shape de frumusețe planetară, mondială, extraordinară, ce vrei să zici. Dar na, asta minim, poate vezi un 2800, un retest la low ar fi excelent aici, 2230, ar fi excelent aici. Un minim în urcare, similar cum a făcut aici, dar la un tentativă mai micro, similar cum a făcut aici. Vezi? Bam, ți-a urcat din range-ul ăsta în 890, ți-a urcat în 2062 și ți-a retestat în 1071. Clar că aici o durat săptămâni, că e tentativă mai micro, nu? Corect, dar asta vrei să vezi. Asta vrei să vezi și aici și ar fi extrem de bullish, adică ai vrea să formezi un triunghi ascendent aici, în range-ul ăsta. Ar fi excelent și de obicei face asta ETH, okay? Face asta. De asta încă nu sunt entuziasmat că ieșim momentan din range-ul ăsta. Poate mă înșel, dar aș vrea să văd ceva de genul ăsta. O urcare aici. Poate un fake out peste nivelul ăsta. Bam, bam. Bam. Ok. Vreau să văd un 2387, 2205. Minim în urcare. Din nou aici. Ceva de genul ăsta. Triunghi. Putem să facem așa. De fapt, cam se vede și cu ochiul liber. Nu e atât de wow, dar cam ceva de genul ăsta în care ai minim în urcare. Ai putea pune ceva de genul ăsta. Okay. Minim în urcare, breakout peste 2803 și apoi ai din nou 3600-3800. Aici frumos. Pullback. All time high. Cam asta, o lăsăm și pe asta așa, dar spre asta înclin momentan în ceea ce privește ETH, poate cu în septembrie un retest în low și apoi remontada spre final de septembrie, înapoi în range, octombrie 3800, aici sau final de septembrie 3800 și octombrie, cine știe, all time high, octombrie, noiembrie, decembrie. All time high. Și ar fi durere, îți dai seama. Acum, întrebarea e, dacă merge Ethereum la zona asta, nu trebuie să o șterg. Dar țineți voi minte analiza, ok? Ceva de genul ăsta, give or take, aici, pentru ea. Dacă merge aici, se oprește aici sau nu? Asta e întrebarea pentru ETH, se oprește aici sau nu? Istoria spune că nu neapărat. Odată ce urcă peste all-time high în price discovery și ETH nu are capitalizarea Bitcoin și ar putea foarte, foarte frumos să ducă măcar în 6000 și. Adică odată ce îl văd peste all-time high, îl văd în 6500 pentru ETH după. Încă bullish pentru ETH, încă bullish. Întrebarea e când mai retestează low-ul ăsta sau dacă îl retestează, probabilitatea îți spune că da. Acum m-aș înșela numai dacă îți pune un 2936, 3000, dacă îți dărea 3000 ca suport pe un weekly daily aici, nu cred că mai retestăm range-ul ăla și mergem direct în teoria asta mai devreme. Dar momentan lăsăm teoria așa. Bun, cam atât pentru ETH, ETH BTC, avem un set.d, ca să nu vă țin până mâine dimineață, mai stăm 15 minute maxim aici, ne uităm și la altcoin-uri imediat. La ce ați lăsat, dacă ați lăsat pe super chat ceva, imediat mă uit. Da, UST.d nici măcar n-a putut să-ți urce nivelul ăsta de aici. Poate la început de săptămână să mai aibă o reacție în nivelul ăsta, să-ți facă un dublu top, dar ulterior cred că va pica. Că se face bounce de aici, că se duce înapoi în 6, 6, 5. Cred că va pica, arată din nou într-o formațiune ciudățică aici, de potențial reversal din nou. Aici, nu știu, arată similar cu toată zona asta, vezi? Asta a fost un pic mai macro de aici. Bam, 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 bam. Aici arată și similar și asta, uite ce s-a picat sub zona aia, vezi? S-a dus rect. Acum ai vrea să pice sub 5. Sub 5 putem să vorbim de Moon. Dacă pică sub 5, la revedere. Probabil nou minim aici. Asta vrem să vedem de la UST.d. Din nou face sens cu un septembrie final, octombrie aici. Relevant. Altceva? Bun. Total 2. Total 2 fără Bitcoin. Da, binișor, face grind up spre range-ul ăsta. Vedem dacă mai poate să dea un retest și ăsta la low înainte să-ți încerce ceva de aici. Ce mai e? Total 3. Total 3. Bine a venit Melissa pe live.
565. Bun, 565 de miliarde pentru total 3. Același lucru ca ETH, același lucru ca Russell. Avem ți-a retestat zona de bear market. Ăsta e și mai clasic. Și mai clasic. Uite cât de frumos a fost aici. Bam. Zona de bear, zona de bear, zona de bear. Frumos. Deci ca e un monstru cu doi ochi. Ți-a urcat, retest, bam, retest din nou aici. Atâta timp cât ține 446, bine. Acum vrei să vezi ăsta ca un potențial bull flag major de aici, cu toate că nu e chiar atât de structural. Vrei să vezi că sparge măcar regiunea de 656 și atunci da, ăsta probabil va avea reacție înapoi la all-time high. Și spre asta mut momentan Russell. Russell. Bun, Russell aici, companiile mici, scot capul sau nu? Da. Frumos. Bam, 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 up, buf. Ok. Îmi place. Plus volum. Îmi place atât timp cât menține 197. Place Russell-ul aici. Recuperare foarte faină. Foarte, foarte faină aici. La fel, zona de bear, retest, volum. Asta nu se și pe cripto, ce pe Russell. Și apoi poți să te gândești la a spulbera 2021 aici pentru Russell. Hai să ne uităm la un macro Russell. Bine, bine în continuare macro Russell. Ăsta, ce arată ăsta? Cap and handle, nu știu, ceva pe acolo, dar nu arată rău deloc acest grafic. Fel de aur. Fel de aur, numai că un Wyckoff, dar spring-ul nu-l avem. Adică un low sub precedentul. Poți faci caz aici, dar na. În regiunea asta. Arată bine și Russell-ul aici. Arată bine și Russell-ul aici. Nu-i rău. Nu-i rău. Când vinzi ETH, rămâne de văzut ce face în peste 6.000 de dolari. Până atunci nu vând. Doar mai acumulez dacă e nevoie. 6.000, 8.000, 10.000. Vedem pe acolo. Am răbdare când se va întâmpla. Cred că e chestiune de timp. Numai că timpul poate să fie lung câteodată. Bun, ne-am uitat și la Russell aici. Ne-am uitat și la Bitcoin. Hai să vedem pe super chat-uri ca să nu stăm până mâine dimineață. Ionuț M, bine ai venit pe Patreon. Kamala put violent illegals. Ok, vorbim despre asta imediat. Bun, mai vedem un ultim dip pe NIO. Ne uităm pe NIO un pic. NIO ți încearcă aici, din răsputeri îți încearcă un dublu bottom din răsputeri. Nu zic că nu se poate structural, dar e încă în mijlocul la nimic, să-ți facă reversal din mijlocul la nimic, s-au mai văzut, adică uite aici selling pressure din 2021 până în 2024. Clar că ăsta va avea o reacție mare la un moment dat. O reacție mare, da, e deja trasat. Clar că va avea o reacție mare, dar nu știu neapărat dacă este acum. Eu zic că e clar din regiunea asta, 37 până în regiunea 2.5-2.10. Mai testează range-ul ăla NIO, hai să vedem. Arată binișor aici. Arată binișor, o divergență bullish n-avem neapărat. Ai putea face caz așa ștearsă, știi, cu RSI care e un pic mai sus. Din nivelul ăsta față de nivelul ăsta, un pic ștears. Stocasticul la low, da, ești în bottom. Ești în bottom. Acum depinde cât de mult tu vrei să aștepți. Nu aș aștepta neapărat dacă aș vrea. Asta arată binișor, arată că ar vrea să facă ceva de genul ăsta. Da, pare că va încerca un raliu. Nu știu neapărat dacă e bottom-ul final, dar pare că va încerca un raliu spre 5 în următoarea perioadă. Cel puțin asta ți arată momentan, toți oscilatori. Nici eu n-am așteptat, am luat, nu știu cât e prețul mediu momentan, 7, 6, pe aici pe undeva. Aș mai vrea să-l scad dacă merge în regiunea asta. N-aștept neapărat o singură zonă, ok? Dacă vine, bine, dacă nu, nu. Dar din nou, asta va avea o reacție mare la un moment dat. Nu știu neapărat dacă similar cum ai văzut aici, dar măcar între 10 și 22 la un moment dat. Vedem NIO. Pe reacție. Ce părere ai de CRV?
Jimmy este 5 euro super chat-ul minim. Nu pot să-ți fac deoarece pe urmă aș cei de pe chat. Mai dă un 3 sau ceva. Mai dă un 3, 2, un 2 lire. Și facem CRP-ul. Bun, am zis că aș alege Tia. Ai putea să te uiți la Avail. Avail USD. Este un competitor Tia. Hai să vedem. Pe spot. Da, nu m-aș atinge de Avail. Până când nu văd că se îndreaptă ușor spre regiunile astea de aici. Nu știu, bullish peste 16, dar astea sunt manipulate rău la început, știi, adică ca proiect nu știu neapărat ce face, dar arată bearish momentan ca grafic. Ca și grafic, nu m-aș băga aici. Minim, maxim scădere minim, probabil mă urmează dacă aș fi să poziționez ceva, ar fi cât mai aproape de 2 cenți. Aici, cât mai aproape, nu înseamnă neapărat 2 cenți, dar cât mai aproape de 2 cenți aici. Ca și proiect nu știu ce face, dar e prea nou pentru orice tip de analiză. Dar uitându-mă la analiză așa, un pic pe el, are market making aici cât carul. Ok. Fetch. 0.83 pe fetch. Încă bearish. Se poate observa destul de clar cu ochiul liber care ar fi targetul. Nu. Aici rezistență, suport, rezistență, suport. Din nou, face bottom aici. În 78. Improbabil, nu e neapărat exclus, dar improbabil. Ar putea să întoarcă în regiunea de entry a mea, unde o să mai adaug cel mai probabil pe fetch. Aici. Ok, 0.51. Bearish în continuare, dacă te uiți la inegalități de aici. Asta. Ți-am fost închisă până aici, mai e asta, nu? De închis. Și apoi probabil un bounce mai puternic pentru fetch. Reacție decentă pe weekly, dar până când ne uităm și la oscilator imediat, până când weekly-ul, ca să-ți invalideze scenariul meu, 1.12 trebuie să are ea ca suport și atunci mi invalidează scenariul că mai atinge regiunea asta și atunci probabil o face reversal până în regiunea asta de mai sus de aici pentru fetch. Da, încă cât de cât neutru. Daily-ul favorizează un pic aici. Daily-ul încă poate să-l favorizeze pe termen scurt. Weekly-ul, hai să vedem. Weekly-ul aproape și el, not sigar, dar aproape. Zice teoria că da, ești aproape de bottom, dar zice că ai mai putea un 0.5, 0.6. La fel stocasticul. Depinde ce plan ai. Dacă vrei să-l ții pentru mai lungă perioadă, deja ești în zona în care trebuie să te intereseze, chiar și aici. Depinde ce interes ai pe ce perioadă. Și dacă mai ai bani să cumperi, ce lichiditate mai ai. Dar da, uite la MACD. Da, mai devreme sau mai târziu bottom, dar nu pare acum. Pare că încă mai are de tras aici. Încă sub 100 EMA. Ar trebui, normal, să 200 unde să formeze un bottom aici. Mai departe. O analiză pe Osmo. Da, pare că și ăsta a bătut de soartă, grav. Merge și el spre bottom. Cu ceva volum aici, venit în zona asta. Da, bine, îmi place. Chiar îmi place. Daily îmi place. Posibil asta să fost bottom-ul. Îmi place Osmo. Probabil va încerca un 55 de cenți aici, Osmo. Poate chiar mai sus. Poate un 67. Place, pare că decât formațiune de bottom pentru un retest în range-urile astea de aici. Bun, nu știu dacă am mai arătat ceva, nu cred. Pe X-Portal intru imediat. Bun. O analiză pe PERP și Celo. PERP.
Sper, mai facem și Solana și Tia imediat și un Sui și am ieșit, cred. Sper, place, da, bată. Din nou îmbatăm. Ce nu e la fel ca data trecută, volumul. Asta poate fi un pic îngrijorător aici. Dar da, din bottom ăsta zic că un swing până nivelul ăsta de 1 n-ar fi exclus aici pentru perp. Din nou ți-a ținut. Doamne ajută. Din nou a ținut regiunea asta pentru perp. Termen scurt probabil 73 de cenți și vedem ce se întâmplă după. Dar na, place cât de cât. Place cât de cât. Da, și răsai aici dublu subsol pentru mai sus. Da, asta, dacă prinde ceva tracțiune peste 1.11, 1.10, ar putea să-ți testeze și regiunile astea de aici într-un altcoin season, dar e foarte primordial să-ți țină nivelul ăsta. Dacă pică sub 29 de cenți, papa, la revedere. E primordial să țină regiunea asta pentru a putea spera, la un moment dat, să testează range-ul ăsta, să îi zici pa. Celo, ne-am uitat la Celo de mult. Celo. Similar, a atins targeturile respective. Asta cred că l-am mai făcut de ceva timp. Hai să ștergem, să-l facem fresh. Vedem cum arată fresh. Da, din nou în zona asta de low aici. Apare că pe termen scurt va încerca ceva tentative. Poate chiar spre regiunea de 60 de cenți. Da, acolo nu arată chiar rău. Dominanța grea va continua să pice săptămâna viitoare. Cu toate că Bitcoin, cine știe, poate va mai retesta low-urile la un moment dat. Aici, daily. Da, și daily îți arată același lucru. Nu-mi place că ți-a picat sub regiunea asta 0.36, dar atâta timp cât ți-o ține, poți să ai o speranță. Ți-a retestat regiunea asta superioară de aici, 1.82, ți-a rejectat-o. Acum, grafice de genul ăsta mai ar putea retesta range-urile astea, dar nu cred că poate să duce peste 1.7, ok. Improbabil, dar am mai putea să retesteze un 1.10, un 1.4, chiar un 1.7 aici pentru el. Da, bullish short term. Bun, mai departe. Ce mai vedem pe aici? Ce mai vedem? O Solana, ceva Solana, un Sui, Sol. Bun. Facem și Nasdaq. Solana. Da, luptă Solana aici. Luptă, arată chiar bine pentru săptămâna viitoare. Arată chiar bine pentru săptămâna viitoare. Săptămâna viitoare pare că Solana luptă. Pare că va 162, 165 aici Solana. Dar tot în același range mare de aici din martie. N-a putut să spargă regiunea asta deloc. Deloc, 5 luni de lateral. 5 luni de lateral. A testat 122 și a mai testat și aici cu ICO ăsta 111. Acum sell pressure destul de mare aici. Termen scurt bullish peste 165 weekly de-abia atunci. Dar da, bullish pe daily. Bun, și acum mai bine decât Bitcoin aici. Acum mai bine decât Bitcoin aici, poziționate, inclusiv ETH, interesant. Săptămâna viitoare pare că altcoin-urile vor performa mai bine. ZK, USD. ZK, nimic altceva decât că a atins regiunea de risc cât de cât scăzut. Da, bine și ZK, place. Place. Minimul care aici, aș fi vrut un pic mai jos, la fel ca la Bitcoin și ETH, dar pare că ulterior va testa 12.7, poate chiar 14, rămâne de văzut, dar bine, poziționarea e bună aici pentru ZK. Din range-ul ăsta. Problema rămâne în continuare lipsa volumului. Sperăm să vină totodată, dar rămâne problema tranzacționării aici de monede. No liquidity. Da, bullish. A atins zona, nu mai vrem nimic altceva de la el. Momentan îl lăsăm acolo. Sui. Sui foarte bullish peste $1. Închiderea de weekly bearish neutru. Continuare, dacă este refer la macro trend. La micro trend bine.
Dar la macro trend, din nou, nu ai putut să urci peste 1. Peste 1. Kids peste 1. Vorbim de Moon. Până atunci, măcar ți-a găsit bounce în 21 EMA. Săptămâna viitoare poate retestezi un 90 de cenți, după cum arată aici. Peste $1. Zona de low, da. Aici, 0.51, 0.59. Zona asta probabil de low aici, ulterior. Pentru SUI, care ulterior probabil va performa. Bun. TIA, la fel. TIA. 515 pentru TIA. Bun, volum bun aici, da, săptămâna viitoare poate un 5-5, dar la fel ca SUI, trebuie să urce peste 7-6. Uite cât de frumos vine 21 EMA săptămâna viitoare în 7-6. 7-6 și vorbim de Moon, dar și ăsta probabil va avea o reacție mare la un moment dat din zonele astea de low. Aici se fac poziționările, smart money. Da money, nu știu, aici 30, 40, 50, rămâne de văzut. În regiunile superioare, bun, ce mai e aici? Vedem ce crește. Telemeu de nicăieri. Da, pare că ți încearcă aici ceva de genul ăsta Telemeu. Vorbeam data trecută de el. Dar, na, are niște baieri aici veniți de nicăieri. Nu știu exact ce se încearcă aici. Ar fi greu să treacă peste 3. La fel și Syscoin, venit un bounce de nicăieri din low. Sunt niște tentative aici pe astea, uite, și până și OMG, astea vechi. Asta înseamnă că există ceva teorie aici, că am putea vedea un mini altcoin season sau chiar un altcoin season la un moment dat. Dodo menține low, interesant, menține low de la 0.8. Nice. Frumos. Axelar, am mai vorbit mai devreme. Beam. Ok. Da, bullish ăsta săptămâna viitoare 1.4, poate înapoi în 1.5, rămâne de văzut. E-Gold probabil săptămâna viitoare 28. După cum arată, bine. Piața de altcoin momentan. Bine, îmi place ce văd aici pentru săptămâna viitoare. Bun, E-Gold-ul l-am făcut și pe el. Ce ar mai fi aici de executat? Say. Îmi place ce văd de la altcoin-uri. Acum sperăm să ne atace Iranul pe Israel fix săptămâna viitoare. Când arată și altcoin-urile bine. 0.35 ar putea mai devreme sau mai târziu. Am primul fază un 0.3 săptămâna viitoare. Da, bine pe daily. Chiar și weekly-ul nu arată rău aici pentru SEI, dar destul de clar, la fel ca la celelalte. Vrei să vezi 0.4 sau măcar vrei să vezi reluarea un 0.35 pe weekly ca să poți să-ți faci speranțe. Dar pare că ușor acolo mergem spre o zonă de bottom. Teta a menținut 0.96 aici cât de cât. Vrem să vedem urcarea peste 1.25. Cred că săptămâna viitoare testează 1.25 după cum arată încă o dată. Da, RSI cam asta ți-ar arăta. Weekly RSI a făcut full retracement din regiunea asta în zona de low, cred că ar avea o incursiune aici. Iar MACD-ul e gata de cross din zona de jos. Nice! Toate poziționele merg septembrie-octombrie, noiembrie. Aici Chainlink a testat regiunea de bear market, 8.59, a făcut bounce săptămâna viitoare, probabil vedem aici regiunea de 11. Ce zici dacă mut o parte din DOT cu media 6.4 să intre un SUI puțin mai jos? Nu sunt neapărat fan pe mutările astea. Ne uităm la DOT. Sunt fan pe mutările astea numai dacă tu vrei să ții SUI pe următorul an jumate sau până când crește. Pe urmă, dacă mă uiți de pe SUI pe altceva, ce am făcut? Da, pare și asta, din nou spre low. Săptămâna viitoare probabil va crește și el undeva în 4.85. Poate 5.32, regiunea asta de aici. Deci, na, asta zic, dacă muți, fii cumva împăcat cu ideea. Acum, dacă e doar o parte din DOT, poate ar merge. Că nu muți tot DOT-ul. Deci, na, poate ar merge. Dacă vrei să-ți asumi și ceva dacă ai prea mult în Polkadot și vrei SUI. ENA.
aici până la final. Ce Alex, poate ai timp de un TRB. Mamă, nu m-am uitat pe TRB de mult. Like, zice Luis. Dacă vă place, aveți butonul. Ena, 0,29, reacție decentă din range-ul ăsta. Pe aici am și prețul mediu în momentul de față. Da, probabil va mai încerca un retest la low aici. Dificil grafic. Dificil, un pic buyer aici. Posibil și ăsta săptămâna viitoare să vezi în 34-35. Bun, Taylor. Crezi că bolul ăsta o să fie mai scurt și mai agresiv? Spre teoria asta merg momentan. Pentru că mare parte din piață nu e poziționată momentan. Deci dacă ar fi rapid și scurt, ar fi ce trebuie, numai că nu știu, vedem. Cam acolo ar merge. Acum rapid și scurt ar fi, nu știu, 3 săptămâni, o lună. Nu gen 6 luni. 55 pe TRB, un 61, 71 ar fi. Cred că o să avem prima parte scurtă de altcoin season și posibil să mai vină una, știi? Adică să ai una de o lună și apoi după 5-6 luni să mai ai una de o lună. Posibil ceva așa. Un TRB, da, la suport, dar pare un pic bearish spre zonele de jos. Da, încă menține peste entry, ceea ce e ceva. Entry-ul care a fost 2 cenți. E 4-2, dublu. Față pare că și ăsta de aici încearcă un dublu subsol. Vedem dacă îl ține. Da, ne-am uitat pe TRB mai devreme. Ne-am uitat pe TRB. Fără să dai super chat. Bun. DYDX cred că l-am ratat. Închem cred că cu DYDX aici, cu bursa americană. 2 ore și 42 de minute. DYDX, da, probabil bounce înapoi un 1.43 DYDX-ul aici. Bullish, da, 1.44, vedem, dacă rea 1.44 chiar ar fi bine. Chiar ar fi bine care ar lua 1.44 aici, pentru a putea vedea 2-3 după. Decent, da, bullish pe weekly aici. Îmi place ce văd. Azi vedem piețele clasice și am ieșit. Ne uităm la Stonks și ne uităm la VIX. Criza economică. N-a fost. Not this time, baby. Not this time. Ne-am întors de unde am plecat. Eu aproximam asta în septembrie, octombrie. A venit mai devreme. Aia e. Bun. Hai să mergem să vedem DXY. Vai, mama lui. Adică uite la DXY aici, bearish. Dacă mai vine și o tăiere din nerecesiune, 101.5 ca target, 100.3. Aici, bearish AF. Bearish AF, dacă ne uităm pe monthly, și mai bearish. Deci, favorizează piețele. Nu? Favorizează piețele clasice, dar și celelalte. Nasdaq a închis pe verde, uite așa arată monthly-ul. Bullish sau bearish? Ce bullish, deoarece au încercat urșii să vândă, n-au putut. O închidere de monthly peste 19.300, bullish în continuare. Reacție bună. Reacție foarte, foarte bună. N-am picat sub 17.370, nivel important. În bull market support 17.000. N-am picat, închidere foarte bună aici. Vedem săptămâna viitoare trebuie să țină măcar 19.300. Să continuăm în regiunea de 19.600. Vedem daily-ul. Daily-ul bun, daily-ul deschide poarta pentru 20.000 săptămâna viitoare. Nu știu dacă la început de săptămână, poate la început de săptămână o corecție aici, la fel ca pe Bitcoin, vezi? Vezi ce zic? Bitcoin și bursa arată cam similar ca Nasdaq arată aici, că ar vrea la deschidere o corecție. Posibil să vezi la deschidere o corecție și abia apoi 19.900, 20.000. Cam asta în clean. Săptămâna viitoare pentru piețele tradiționale, dar bine, S&P-ul bine și el, o închidere de weekly peste 5.580 ar fi chiar foarte bullish, dar și așa e bine. O închidere peste zona asta, bine. La fel, cred că și S&P-ul, corecții la deschidere. Daily-ul, bine, probabil săptămâna viitoare 5.589 pentru el. Place aici, place. Poate după vedem corecția înapoi în range-ul ăsta și apoi all time high. Vedem ce ne pregătește bursa. Săptămâna viitoare vom avea live
Miercuri Tesla. Bine, Tesla poate săptămâna viitoare 230, Nvidia săptămâna viitoare posibil 130 și o să mai vând ceva probabil în range-ul ăsta pentru Nvidia. Baba, companiile chinezești, băi, Baba arată foarte bine. Baba arată foarte bine. Asta mai repede de formațiune de subsol. Da, am uit-o, că a atins 56. Frumos. Place. Baba probabil va avea reacție în 120 mai devreme sau mai târziu. Place Baba. Baba și Palantir sunt bullish. Două acțiuni. Asta mereu am fost. Uite aici reacție de la Palantir. Vai, capul meu. Palantir ăsta cred că va merge foarte bine în următorii ani. Targetul e 107, e posibil mai mult în următorii 5 ani. Ce volum e aici, cu Peter Thiel în spate, cu tot establishmentul american în spate, cu tot ce vrei. Tot ce vrei să nu vrei de la el. Coin. Da, probabil înapoi în 229. Ce mai fac ETF-urile? ETH. Da, ETH-ul n-a închis, să vezi. Nu a închis povestea asta de aici. Posibil mai devreme sau mai târziu să o închidă. Asta ar însemna un ETH 2900 ceva. Poate ce închide povestea asta. De obicei se închide. Plus că vezi ceva volum aici în sfârșit. Verde. Vezi ceva verde aici în sfârșit pe ETH. Bun, ETF-urile pe Bitcoin. Decent. Ai zice că ulterior vei merge mai sus aici. Întrebarea e dacă vei mai retesta zona asta și încă consider că e posibil până când ieșim spre all-time high. De aici. Bun. Bonds, s-a mai întâmplat ceva? Nu neapărat. TLT-ul vine și vremea lui. Nu știu neapărat dacă e acum. Nu pare neapărat că e acum. Vremea de TLT, vorbim de TLT încă din 2020-2021. Nu cred că încă e vremea pentru TLT, dar da, o chestie aici se întâmplă, îți dai seama, o formațiune de bottom se întâmplă aici, în range-urile astea de jos pentru TLT, dar e posibil să o mai retesteze o dată, cel puțin asta e teoria, ceva de genul ăsta. Nu știu neapărat dacă tinde spre 102-108, unde era targetul plecat de aici. Dacă țineți minte când v-a pus bottom-ul ăsta în 2023, am zis că probabil vom avea un retracement în 80 maxim aici și apoi vom încerca zona de 106, unde din nou probabil vom mai încerca un ultim retracement pentru el, care s-ar pupa bine cu 2025-2026 și apoi asta. M-ar interesa TLT-ul o proporționare mai mare, dacă piețele urcă, dacă pot să retrag lichiditate, să postez în TLT când mută înapoi spre 80-81 la un moment dat. Dar nu cred că momentan. 10-year treasury în cădere, un pic cădere aici pe bonds la închidere, dar nimic gros. Trebuie să urce peste 4-14 să vedem ceva în sus aici. Nu cred că avem nici inversiunea încă reală. Am înțeles că s-a întâmplat un mic yield curve. Nu e încă. Dacă ne mai uităm ne-am uitat deja la aur, care a făcut all-time high 2500, probabil va continua cu un mic pullback la un moment dat. Silverul va merge după aur cel mai probabil, e lăguit, deci cred că și ăsta face all-time high. Bine aici pentru silver, oricum eram bullish pe el pentru a testa zonele astea de aici, din 2011, la un moment dat. Ce mai era? Mai erau commodity, gazul natural. Corecție, s-a lovit de rezistență aici. With încă mult în lateral. Mai e până în bottom. Orange Juice probabil va face un new all-time high aici. Și cam atât. Ok. Aici găsiți butonul de like. Vă reamintesc, nu știu câte sunt. Imediat ne uităm să vedem. Corect. 883, poate până când melodia de final o ducem într-o 1000. Apreciez fiecare like, fiecare om care intră aici pe acest live. Eu zic că suntem poziționați foarte, foarte bine
Foarte, foarte bine pentru perioada următoare, gen următoarele 3 luni, 6 luni. Cred că suntem poziționați bine și cel puțin cred că mare parte încă e destul de răbdătoare în ceea ce privește investițiile, dar asta se face piața în general, îți umblă la răbdare sau la nerăbdarea pe care o ai, dar cred că vor veni vremuri destul de interesante și bune în următoarele luni, ok? Bun, cam asta, aveți butonul de like aici, aveți toate linkurile în descriere din nou de la NordVPN pe care îl folosesc, desigur, tot ce aici folosesc, unde găsiți minus 65% reducere, la Patreon aici, intrați acolo, găsiți tot, de la live trading, portofolii, 1 la 1 cu mine, tot găsiți aici, aveți Bybit pentru tranzacționare, aveți bonus la depunere prin linkul ăsta, aveți acțiuni, ETF-uri prin eToro aici, aveți Binance-ul, 10% reducere din fiuri, Ledger, Trezor, aveți aici Discord-ul și toate linkurile le găsiți în descriere. Până data viitoare, numele meu, Daniel Niță, ne auzim, stay safe, duminică plăcută, ce a mai rămas din ea, ne auzim miercuri, desigur ne mai auzim și pe celelalte rețele de socializare. N-am avut timp să intrăm, să ne uităm un pic măcar pe cripto aici, măcar un minut, am uitat. Măcar un minut să vedem ce s-a mai întâmplat. Cripto aici, dați follow pe zona asta, 7 miliarde de USD de intrări nete de lansare ETF-urilor Bitcoin. Bine, ETF-urile cumpără, ceilalți vând, dar ETF-urile ăsta să rămână pe termen lung. Investitori din Web 2 nu sunt ca investitori din Web 3, sunt pe termen lung, gen 5 ani. Plus, doar 0,26 din populația globală poate deține un Bitcoin, cam așa e. Avansul Kamala Harris față de Donald Trump pentru alegerile din 2024 s-a redus la doar 2% conform Polymarket aici. E cam 50-50 în momentul de față. Și asta ziceam și noi că e 50-50. Și cam atât, ok? Restul vedeți voi aici. Până data viitoare, Daniel Niță, ne auzim, stay safe, much love aici până la final. Welcome to the Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot nu mă pricep.
ce cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.